Maria, m-am săturat de constantul vostru concediu medical. Spunea cu un ton extrem de nemulțumit Larisa Mihailovna Odinkova, în vârstă de 50 de ani, în timp ce își certa tânăra angajată, care lucra sub conducerea ei. Larisa Mihailovna, ce să fac? Fiul meu se îmbolnăvește des. Merge la grădiniță câteva săptămâni și apoi iar se îmbolnăvește. Nu pot lăsa un copil de 4 ani singur acasă, iar bunici nu avem. De ce ar trebui să mă preocupe problemele voastre? Am nevoie de angajați pe care să mă pot baza, care să muncească, nu să se eschiveze de la îndatoriri, ascunzându-se în spatele unui copil. Dar eu nu mă eschivez, spunea Maria, aproape plângând. Ce pot face, dacă Egor al meu este atât de bolnăvicios? Ascultă, de fapt, nu sunt atât de puține variante, a declarat șefa cu o voce de piatră. De exemplu, poți angaja o bonă care să stea cu copilul. Sau mai bine să scriu o cerere de demisie. Pe locul eliberat, cineva se va găsi. Acea persoană, poate, va fi mult mai utilă pentru noi decât tine. Dar eu nu vreau să mă demit. Maria încerca să-și stăpânească lacrimile. Soțul câștigă puțin, iar în plus plătește pensie alimentară pentru 2 copii din prima căsătorie. Avem foarte puțini bani. Dacă nu lucrez, pur și simplu nu putem supraviețui. Și o bonă, cu atât mai puțin, nu ne permitem. Minunat! Exclamă Larisa. Pur și simplu bravo! Ești și amanta, Colesova. Se pare că părinții te-au crescut prost, nu te-au învățat că nu trebuie să iei ce nu-ți aparține și nu te-au învățat nici despre responsabilitatea față de muncă. Părinții mei au murit, spuse Maria în șoaptă. M-au crescut bunica și bunicul. Acum 3 ani au murit și ei. Și nu sunt amantă. L-am cunoscut pe Victor când el era deja divorțat de 1 an. Păi, poți spune orice. Larisa opri pe Maria cu un ochi disprețuitor. Crezi că te cred? Nu? Lacrimile tale nu mă impresionează deloc. Larisei nu îi plăcea deloc această tânără angajată. Și nu era vorba doar de faptul că Maria lua adesea concediu medical. Era ceva ce o făcea să o asocieze cu o persoană din trecutul ei. Și pe acea persoană, acea femeie, Larisa o urăște atât de mult, încât, chiar și după mulți ani, nu a putut să-și înfrângă ura. Și, deși această ură nu o mai ardea atât de tare, nu a dispărut complet. Larisa avea 21 de ani când în viața ei a apărut Alexandru, frumos, vesel, un povestitor bun. El i-a cucerit instantaneu inima fetei neexperimentate în dragoste. Ce fericită era atunci! Cum zbura la întâlnire cu iubitul, iar la gândul la el inima îi tremura și respirația îi era tăiată. Alexandru a devenit primul ei bărbat. Larisa nu a putut rezista, deși fusese crescută în strictețe. Mama îi spusese că nu trebuie să permită apropierea până la căsătorie. Dar, ce dacă îi spusese mama? Larisa a crezut în Alexandru, iar el îi spunea că se vor căsători cu siguranță. Își făceau planuri pentru viitor, visau la copii și totul era minunat, până când în viața tânărului bărbat a apărut ea. Larisa își amintește în cele mai mici detalii acea zi nefastă de toamnă. Se întorcea de la facultate și se bucura de vremea superbă. Octombrie în acel an a fost surprinzător de cald. Aproape ca vara. Și iată, stând la stația de autobuz, l-a văzut pe Alexandru. Nu singur, ci cu o brunetă într-o rochie în carouri. Și se comportau de parcă erau îndrăgostiți. Se îmbrățișau, se țineau de mâini, nu observau pe nimeni din jur. Larisa nu putea să-și creadă ochilor. Ce înseamnă asta? Alexandru îi vorbește despre dragoste, iar el se întâlnește cu altcineva. Nu, nu poate fi, este o greșeală. Pentru a clarifica totul, Larisa l-a ajuns din urmă pe omul iubit și pe însoțitoarea lui. L-a prins de manșeta puloverului subțire pe care îl dăruise chiar ea. Larisa? Tânărul s-a schimbat la față. Nu se aștepta? Nu prea. Ce faci aici? Aștept autobuzul. Aceasta este cea mai apropiată stație de la facultate. Dar tu de unde ești? Și ea cine este? Cu aceste cuvinte, Larisa și-a înfipt privirea în fața însoțitoarei lui Alexandru. Fata o privea și ea cu interes. Și chiar, cum i s-a părut atunci Larisei, cu o ironie. În primul rând, oprește-ți isteria și interogatoriul. Eu nu sunt soțul tău, nu sunt obligat să mă justific în fața ta. În al doilea rând, aceasta este Ludmila, logodnica mea. Ce? I s-a părut că pământul se deschide sub picioarele ei. Logodnica? Și eu atunci cine sunt? Tu? Ești doar o cunoscută. Cunoscuta?
Spui că sunt doar o cunoscută după tot ce a fost între noi? Și ce a fost? Păi, ne-am distrat de câteva ori, a fost de comun acord. Ți-a plăcut, cât îmi amintesc eu. Da, eu da, dar tu. Larisa simțea că îi lipsește aerul. Fata, ascultă, interveni Ludmila, nu te umili și nu te impune. Alexandru mă iubește pe mine și ne vom căsători în curând. Da, aprobă Alexandru, Ludmila are dreptate, nu te umili. Ești drăguță, ai o siluetă frumoasă, îți vei găsi pe cineva. Numai că sfatul meu pentru viitor este să nu te comporți așa cu bărbații. M-ai săturat cu dragostea ta, te-ai uitat la mine ca la o divinitate. M-am plictisit și nu mai este interesant. Ești ca o carte citită, înțelegi? Eu, o carte citită. Larisa îi se părea că acesta este un vis prost. Exact, fata trebuie să fie misterioasă și să nu-i arate bărbatului că este dor de el și să nu-i arate bărbatului că este nebună după el. Bine că ne-am întâlnit pe stradă și ai văzut totul singură. Altfel, eu tot am amânat, m-am simțit rău pentru tine. Ei, ajunge! Hai, iubita! Alexandru a îmbrățișat-o pe Ludmila de talie și au început să se îndepărteze repede, iar Larisa stătea, înghițind lacrimile și privindu-i cum se îndepărtează. Omul pe care l-a iubit atât de mult este și amanta în rochia în carouri. Ajunsă acasă, a sfâșiat în bucăți rochia ei în carouri, asemănătoare cu cea a Ludmilei. Nu a mai cumpărat și nu a mai purtat niciodată haine de acest fel. Fata a avut o adevărată isterie. Se zbătea prin cameră, apuca obiecte care ieșeau în cale, le arunca pe jos. Larisa nu a putut să se liniștească mult timp, după care a căzut pe pat și a adormit complet epuizată. S-a trezit din strigătul mamei, care se întorsese de la muncă. Larisa, ce înseamnă asta? Ce ai făcut aici? De ce ai sfâșiat rochia în fâșii? Era nouă. În cameră era un haos teribil. Valentina Romanovna nu putea să creadă că fiica ei, atât de modestă și ordonată, a făcut așa ceva. Ea cerea explicații. Așadar, ai făcut toate astea din cauza lui Alexandru? Ce prostie! Nu merită! Uite-le! Cum să uit, dacă îl iubesc? Dar cum ai iubit, așa și te vei dezamăgi. Sper că între voi nu a fost nimic? Îți amintești ce ți-am spus? Nu trebuie să ai relații intime cu bărbații înainte de vreme. Nu a fost nimic, minți Larisa. Știa că dacă îi va spune mamei adevărul, aceasta se va supăra. Și după un timp a realizat că așteaptă un copil. La început a fost un șoc. Apoi, deodată, s-a gândit că poate acesta este șansa ei. O șansă de a-l recâștiga pe cel iubit. Cine știe, poate, aflând despre sarcina ei, bărbatul se va întoarce la ea. S-a dus acasă la Alexandru, pentru a discuta serios cu el și a-i spune că legătura lor a avut consecințe și nu vrea ca copilul ei să crească fără tată. A crescut și ea fără tată. Tatăl s-a anecat la pescuit când fata avea doar 2 ani. Larisa nu-l mai aducea aminte. Ușa a deschis-o Ludmila. Ce cauți aici? Trebuie să vorbesc cu Alexandru. Era neplăcut să o vadă pe rivală, spera că îl va găsi pe Alexandru singur, nu în compania acestei nenorocite. El este în duș. Ce vrei? Am spus că trebuie să vorbesc cu el. Larisa a împins hotărât rivală și a intrat în apartament. Nu aveți ce discuta, pleacă. Păi, atunci îți voi spune. Aștept un copil de la Alexandru. Larisa spera că, aflând despre asta, Ludmila se va da la o parte, nu va dori să aibă de-a face cu o persoană de care este însărcinată fosta lui iubită. Și ce din asta? Râse Ludmila. Da, ai inventat totul ca să-l recâștigi pe Alexandru. Nu ai nevoie de el. Ce se întâmplă aici? În hol a apărut Alexandru. Părul îi era ud și era îmbrăcat în halatul pe care i l-a dăruit Larisa. Ea lucrase vara în timpul vacanței universitare și aproape toți banii câștigați i-a cheltuit pe cadouri pentru iubitul ei. I-a cumpărat pulover, halat, parfum scump. Larisei i s-a făcut atât de rău că Alexandru purta în continuare lucrurile dăruite de ea, dar în același timp se întâlnea cu alta. Căpcăunul ăsta spune că este însărcinată cu tine. Îți dai seama? Ce? De ce ai venit din nou aici? Tânărul a privit-o pe Larisa cu dispreț. Vom avea un copil, a murmurat ea, înțelegând că a venit degeaba, că a sperat degeaba. Nu știu ce ai de gând, dar nu am nevoie nici de tine, nici de copilul tău. De unde să știu că eu am fost singurul tău? Poate mai este cineva? Cum poți? Pleacă! Larisa! Nu mai apărea aici. Nu am nevoie de tine. Ai puțină mândrie. Nu te umili.
Larisei nu-i mai rămânea nimic de făcut decât să plece. Mergea pe stradă, plângând și fără să aibă nicio idee despre ce să facă mai departe. Își ascundea sarcina de mamă, nu îndrăznea să recunoască. Își dădea seama că se va supăra și îi va spune că ea este de vină pentru tot, că nu trebuia să permită apropierea. Așa s-a întâmplat. Când Valentina Romanovna a început să bănuiască că cu fiica ei se întâmplă ceva neobișnuit și a forțat-o să recunoască, a fost îngrozită, a strigat și a numit-o pe Larisa o desfrânată. Dar când s-a liniștit, a spus că trebuie să scape de copil. Cine te va lua de soție cu un copil? Eu nu am fost dorită de nimeni după ce tatăl tău s-a înecat. Și nici nu avem nevoie de acest copil acum. Tu încă studiezi, eu lucrez. Cine se va ocupa de el? Termenul Larisei nu era atât de mic, dar mama a găsit un doctor care, pentru o recompensă bună, a fost de acord să o scape pe Larisa de rușine. După această operație, care a avut complicații, Larisa a rămas pentru totdeauna sterilă, iar de atunci întreaga ei viață a decurs ca un film plictisitor și lipsit de bucurie, iar în inimă trăia o ură. Pe Alexandru, care o părăsise, pe mama care o forțase să scape de copil, pe doctorul care nu a putut să facă totul cu grijă și care a fost de acord cu așa ceva. Dar cel mai mult o ura pe Ludmila, pe ea, Amanta, o consideră principala cauza tuturor nenorocirilor ei. După terminarea facultății, Larisa a plecat într-un alt oraș, dorea să trăiască cât mai departe de mama ei. În ultima vreme, relațiile lor s-au deteriorat complet. După ce s-a aflat că Larisa nu va putea avea niciodată copii, ea o acuză pe mama ei, spunând că acum nu va putea fi niciodată fericită. Valentina Romanovna răspundea că fiica este de vină pentru tot. Dacă mama ar fi ascultat și nu ar fi lăsat bărbați să se apropie de ea înainte de căsătorie, totul ar fi fost bine. El te-a părăsit pentru că a obținut ceea ce a vrut. Și dacă ai fi fost mai puțin nepricepută și desfrânată, nu ar fi fost nevoie să scapi de copil. Așa că ai ieșit o neputincioasă. Iar Larisa nu înțelegea în ce anume era ea de vină. În faptul că s-a îndrăgostit fără minte, a avut încredere într-un om, fiind convinsă că și el o iubește. El se uita atât de intens în ochii ei, promițând că se vor căsători cu siguranță. Larisa abia a așteptat să obțină diploma, a pus la amanet bijuteriile de aur primite de la bunică, a cumpărat un bilet pentru cel mai apropiat tren și a plecat la sute de kilometri de orașul cu care acum avea doar amintiri proaste. Nu știa nimic despre soarta lui Alexandru și Ludmilei, dacă s-au căsătorit sau s-au despărțit, ar fi putut afla prin cunoscuți comunii, dar nu a vrut. Își dădea seama că va fi și mai nefericită dacă va afla că cei doi sunt împreună și fericiți. Nu, mai bine să nu știe nimic și să încerce să uite totul. Numai că nu reușea să uite. Trecerea timpului, Larisa a muncit mult, cariera ei a avansat, dar în sufletul ei trăia în continuare ură. Nu era zi în care să nu își amintească de Alexandru și Ludmila și deja se împăcase cu gândul că acești doi, mai exact gândurile despre ei, o vor urmări toată viața. Pe viața ei personală, Larisa a pus cruce, hotărând că nu va mai lăsa niciodată un bărbat aproape de ea. Nu mai credea în dragoste adevărată și, în plus, considera că nu merită iubire și fericire. Cine are nevoie de o femeie care nu va deveni mamă? Singurul sens al vieții pentru ea acum era munca. A obținut o a doua diplomă, ceea ce i-a deschis noi oportunități. Acum ocupa o funcție de conducere într-o companie mare. Câștiga bine, de mult avea un apartament propriu, în care era tot ce era mai bun. Renovare excelentă, mobilă de calitate, aparatură electrocasnică scumpă. Larisei îi plăcea să se înconjoare cu lucruri scumpe. Și trebuia să cheltuie banii pe ceva, pe care acum îi avea din belșug. O dată pe an, ea mergea neapărat în vacanță, își permitea câteva săptămâni de relaxare, iar apoi se întorcea din nou la muncă. Larisa nu avea prietene, nu lăsa pe nimeni aproape de ea. Nu credea în prietenia adevărată între femei. I se părea că toate femeile, cu excepția ei, desigur, sunt într-o măsură mai mare sau mai mică false și invidioase, și nu este de așteptat nimic bun de la ele. Așa că era mai bine să se păstreze la distanță. Nu trebuie să-ți deschizi sufletul nimănui. Nu trebuie să te bazezi pe nimeni. Te vor trăda, te vor vinde, te vor călca în picioare. Larisa nu mai comunica deloc cu mama ei. Înainte de fuga ei din orașul natal, s-au certat foarte tare, s-au spus multe cuvinte neplăcute și după aceea au decis să se șteargă una pe cealaltă din viața lor. Acum, când Larisa Odincova a împlinit 50 de ani, mama ei avea puțin peste 70, iar Larisa nu avea nicio idee despre ce se întâmplă cu ea, dacă este în viață sau nu. I se părea că inima ei s-a împietrit după trădarea lui Alexandru, după avortul nereușit și după acuzațiile mamei. Chiar și faptul că ar putea deveni moștenitoare a apartamentului mamei nu o interesa.
De ce i-ar trebui acest apartament decrepit, al cărui preț este de 3 parale? La muncă, Larisa Mihailovna era temută. Era un șef foarte strict și principial. Nu ierta nimănui o atitudine neglijentă față de îndatoririle lor. Unii angajați o urau, o numeau pe la spate fată bătrână sau ciorap albastru. Dar cel mai adesea Harpy, considerând că acest apelativ se potrivește perfect acestei ființe lipsite de suflet, care uneori te făcea să te simți inconfortabil doar printr-o privire, pe care nu o putea impresiona niciodată, nici nu o putea emoționa, dar era foarte ușor să o enervezi. Larisa era temută, urâtă, dar, cu toate acestea, mulți se țineau de locurile lor de muncă, deoarece compania prospera, iar acest lucru se reflecta foarte bine în salarii. Acesta era, poate, unul dintre puținele avantaje ale Larisei. Ea plătea bine angajaților săi, iar celor care se străduiau în mod special le oferea prime frumoase. Așadar, în ciuda caracterului ei greu, fluctuația de personal în organizație nu era. Maria Kolesova a apărut în companie în momentul în care Larisa Mihailovna era în concediu. Una dintre angajate a intrat în concediu de maternitate și a avut nevoie de o înlocuire urgentă. Locotenentul Larisei a angajat-o pe Maria, deoarece tânăra avea o educație adecvată și experiență de muncă, deși nu foarte mare. Când Larisa s-a întors din concediu și a văzut noua angajată, a tresărit. Fața acestei femei i-a amintit de o altă față, Ludmila, pe care o urăște și acum. Atunci, femeia a avut chiar și o clipă de gândire, dacă nu cumva este fiica ei, dar era prea puțin probabil. Totuși, Larisa a plecat din orașul natal, și de unde ar fi putut apărea aici fiica Ludmilei? Nu, era doar o femeie care îi semăna, dar așa se întâmplă. Câți oameni în lume au asemănări exterioare, dar nu sunt rude? În plus, Larisa a văzut copia pașaportului Mariei. Femeia s-a născut aici, nu acolo unde a rămas ticăloasa amantă. Cu toate acestea, tânăra Kolesova provoca Larisei o reacție exclusiv negativă, și dacă nu ar fi fost în concediu în acel moment, cu siguranță nu ar fi acceptat să o angajeze pe această femeie. Ar fi refuzat, în ciuda educației și experienței, iar Larisa a decis că va găsi cu siguranță o modalitate de a o concedia pe Kolesova, de îndată ce va apărea un motiv. Maria lucra bine și nu oferea motive. Singurul lucru la care se putea plânge era concediile ei medicale frecvente. Avea un fiu de 4 ani, care, ca mulți copii, se îmbolnăvea mereu, dar legea nu interzice concediile medicale. A concedia un angajat doar pentru asta ar fi fost greșit. Totuși, într-o zi, Larisa Mihailovna a chemat-o pe Maria pentru o discuție. Aceasta plângea, stând pe marginea scaunului în fața Harpiei, dar ultimei nu îi păsa deloc de ea. Chiar simțea o oarecare plăcere din această situație. Această Maria era atât de asemănătoare cu Ludmila, din cauza căreia Larisa a vărsat atât de multe lacrimi. Ce să mai vorbim? Lacrimi. Întreaga ei viață a fost distrusă din cauza acestei nenorocite. Desigur, Larisa avea acum bunăstare materială și o carieră strălucită, dar nu despre asta visa cândva. Ea dorea pur și simplu fericirea feminină, dorea să fie iubită și să iubească, dorea copii. Dar nu avea nimic din toate acestea. Iar banii și cariera, din păcate, nu pot oferi fericire. Ele sunt bune ca un complement la tot ce a fost menționat mai sus, dar singure, din păcate. Nu sunt amantă, repetă Maria, plângând. Larisa Mihailovna, de ce faceți asta? Îți place să umilești oamenii care depind de tine? Nu știi nimic despre mine, despre viața mea, dar dintr-o dată ai decis că, deoarece soțul meu plătește pensie alimentară, el cu siguranță și-a părăsit soția pentru mine. Și nu este așa. Dacă vorbim pe față, Victor a divorțat de soția lui pentru că ea l-a înșelat, iar eu am apărut în viața lui după un an. Maria se simțea neplăcut să se justifice în fața șefei, chiar îi era scârbă. Dar nici nu voia ca aceasta să aibă o părere proastă despre ea. Totuși, Maria înțelegea că Larisa Mihailovna, cel mai probabil, își va atinge scopul. O va forța să demisioneze. Nimeni nu are nevoie de un angajat care stă mereu în concediu medical. Dacă Victor nu ar avea copii de întreținut din prima căsătorie, Maria s-ar fi bucurat să demisioneze. S-ar fi ocupat de familie și de fiul ei. Dar nu pot trăi dintr-un singur salariu, o treime din care se duce pe pensia alimentară. În plus, fosta soția lui Victor îi cere din când în când bani în plus. Uneori trebuie să ajute la plata biletelor de vacanță, alteori la hainele calde pentru copii sau altceva. Și nu ai unde să te ascunzi. Victor, tată, trebuie să ajute. Maria înțelegea asta. Era fericită când a găsit acest loc de muncă. La fostul loc de muncă câștiga puțin, iar aici avea un salariu decent.
Și atunci Egor a început să se îmbolnăvească fără încetare, parcă a fost blestemat. A fost întotdeauna un copil sănătos. La 2 ani a mers la grădiniță și atunci se îmbolnăvea mult mai puțin. Dar la 4 ani, de îndată ce Maria a găsit un nou loc de muncă, a început să se îmbolnăvească tot timpul. Colesova, te pierzi, întrerupse Larisa discursul pasionat al Mariei. Nimeni nu te-a umilit aici și, în general, nu-mi pasă de detaliile vieții tale de familie. Eu doar voiam să explic că nu voi tolera o atitudine neglijentă față de muncă. Acasă ești soție și mamă, iar aici ești angajat. Ești obligată să îndeplinești tot ce ți se cere, iar concediile tale medicale nesfârșite nu pot să nu afecteze rezultatul și munca întregii companii. Dacă nu reușești să îmbini munca cu maternitatea, trebuie să alegi ceva. Până la urmă, ai un soț. Să caute un loc de muncă suplimentar și să întrețină familia. Ce vrei de la mine? Strigă Maria. Vrei să scriu acum cererea de demisie? Bine, s-a ridicat de pe scaun și a vrut să scoată un pix din geanta pe care o avea cu ea. S-a enervat atât de tare, încât geanta deschisă i-a căzut din mână, iar conținutul s-a împrăștiat pe jos. Maria a început din nou să plângă, s-a așezat în genunchi și a început să adune repede lucrurile, printre care era o fotografie. Larisa, deși a văzut-o doar pe scurt, a tresărit și a cerut imediat. Arată-mi fotografia. Ce? De ce îți trebuie? Este personalul meu. Arată-mi. Te rog. Ușor îndulcindu-se, repetă șefa. Trebuia să se convingă că s-a înșelat. Maria a arătat fotografia. Aceștia sunt părinții mei. Au murit acum mulți ani. Port fotografia lor în geantă. Pot? Maria, surprinsă de interesul șefei pentru o fotografie veche, i-a dat-o. Privind fața femeii, Larisa a respins toate îndoielile. Era ea, Ludmila, iar bărbatul era necunoscut, cu siguranță nu Alexandru. Și, de asemenea, patronimul Mariei era Leonidovna, deci nu Alexandru, tatăl ei. Dar mama era totuși Ludmila, ceea ce înseamnă că asemănarea nu era întâmplătoare. Ce surpriză! Cine s-ar fi gândit că așa ceva este posibil? Larisa părea să înghețe cu fotografia în mână, examinând fața fostei rivale, femeia pe care o urăște și acum. Ce ai? Larisa Mihailovna. Ai cunoscut părinții mei? Mama ta se numea Ludmila? Da, o cunoșteam, deși mai bine nu ne-am fi întâlnit niciodată. De ce? Ce ți-a făcut ea? Și cum ai ajuns aici? Ignoră întrebarea Maria și Larisa. Mama ta a trăit în alt oraș. Da, mama s-a născut și a crescut nu aici. Ea s-a întâlnit cu tatăl meu când a venit în delegație, iar apoi l-a chemat să vină cu el. Larisa Mihailovna, așa că explicați-mi ce s-a întâmplat între voi? De ce ați spus că ar fi fost mai bine să nu vă întâlniți? Și cum au murit părinții dumneavoastră? De mult? Larisa nu a răspuns din nou la întrebarea Mariei. Au trecut deja 20 de ani. Ei au mers la cabană cu prietenii, iar eu am fost lăsată cu bunica și bunicul. Acolo a avut loc un incendiu. Noaptea toți dormeau. Prietenii au reușit să scape, dar părinții mei nu au avut noroc, ei dormeau la etajul 2. Tatăl a murit acolo. Mama a murit din cauza arsurilor în spital. Groaznic! A scăpat de la Larisa. Da, este groaznic. Și eu aș fi putut muri, pentru că inițial părinții au vrut să mă ia cu ei, dar eu m-am îmbolnăvit. Asta m-a salvat. Așa a fost. Am rămas orfană la 6 ani. Bine, Maria Leonidovna, întoarceți-vă la locul de muncă. Larisa Mihailovna i-a returnat fotografia. Dar cererea? Ne vom întoarce la această întrebare mai târziu. Lucrați deocamdată. Mariei îi părea rău că nu a reușit să afle ce trecut o lega pe mama ei de Larisa Mihailovna. Deci din reacția șefei era clar că ceva nu era foarte bine. Maria însă era profund impresionată de cele întâmplate. Cine s-ar fi gândit că mama ei și șefa Garpia au un trecut comun? Se spune adevărul? Lumea este mică. Rămânând singură, Larisa încerca să înțeleagă ce se întâmpla în sufletul ei. Erau sentimente ciudate. Atâția ani a trăit cu ură, amintindu-și de povestea întâmplată acum aproape 30 de ani, revizitând din nou și din nou toate evenimentele neplăcute și dureroase. Dragostea ei pentru Alexandru, pe care el a respins-o, numind-o pe Larisa o carte citită. Ludmila în rochia în carouri și cum se uita la ea atunci, cu un sentiment de superioritate, cu ironie. Și apoi acea scenă în apartamentul lui Alexandru, unde a venit să-i spună despre sarcină. Cei doi au umilit-o, au distrus-o. Și, desigur,
Nu trecea o zi fără ca Larisa să nu-și amintească acea zi groaznică și fatală, când a cedat rugăminților mamei și a acceptat avortul. Deseori își imagina cum ar fi fost viața ei acum, dacă nu ar fi făcut acea greșeală. Acum copilul ei ar fi avut deja 28 de ani, era interesant de știut cine ar fi fost, fiu sau fiică, și la cine ar fi semănat? Larisa se chinuia cu aceste gânduri, se tortura. Pentru că ce rost avea să-și imagineze ceea ce nu mai putea fi? Și cât de dureros era să realizeze că totul ar fi putut fi diferit. Gândindu-se la dușmanii ei, femeia nu avea nicio îndoială că, spre deosebire de ea, Alexandru și Ludmila erau fericiți, cu siguranță au întemeiat o familie, au avut copii. La gândul acesta, în sufletul Larisei, ură, amărăciune, o amărăciune teribilă pentru viața ei distrusă, începea din nou să fiarbă. După toată această poveste, și-a pierdut interesul pentru viață, a trăit din inerție, a obținut o educație, a muncit mult, doar pentru a se realiza în ceva și pentru a nu depinde de nimeni. Dar cât de dureros și apăsător era pentru ea când seara se întorcea de la muncă în apartamentul ei luxos și înțelegea că nimeni nu o așteaptă acolo, iar mai târziu nu va avea pe nimeni care să o lase. O vreme, femeia s-a gândit să-și ia o pisică sau un câine, ca măcar cineva să-i mai alunge singurătatea, dar animalele necesitau îngrijire, iar ea își petrecea aproape tot timpul la muncă. În plus, îi era frică că inima ei s-a împietrit atât de mult încât nu ar putea iubi niciun animal, că nu ar putea iubi pe nimeni niciodată. Prin fapta sa, prin cuvintele sale jignitoare, Alexandru parcă a distrus în ea capacitatea de a iubi, a ars cu fierul încins o rană pe inimă, astfel încât acum această inimă putea îndeplini doar funcția sa fiziologică, de a pompa sânge, dar nu mai putea iubi. Și astăzi a aflat că Ludmila s-a despărțit de Alexandru și s-a căsătorit cu altcineva, iar cel mai important, că această femeie nu mai este de mult în viață, iar moartea ei a fost groaznică. Larisa s-a cutremurat, imaginându-și ce a trăit rivala ei urâtă. Dintr-o dată, a realizat că în sufletul ei nu există răutate, deși întotdeauna i s-a părut că, aflând despre o nenorocire care s-a întâmplat cu fosta rivală, s-ar fi bucurat. Dar acum nu simțea nicio bucurie, absolut deloc. Chiar a simțit ceva asemănător cu mila, atât pentru Ludmila, care a plecat din viața atât de tânără, cât și pentru soțul ei, Leonid, care, judecând după fotografie, era destul de simpatic și fermecător, dar și pentru fiica lor Maria, care a rămas fără părinți atât de devreme și, în plus, a supraviețuit ca prin minune. Copilul cu greu ar fi supraviețuit în acel incendiu, având în vedere că părinții nu au supraviețuit. Maria are cu siguranță un înger păzitor puternic, care a protejat-o de o moarte teribilă. Larisa a realizat brusc că a gândit cu ură despre o femeie care nu mai este în viață de 20 de ani, iar această realizare a făcut-o să se simtă neliniștită. Ludmila, care i-a distrus relația cu Alexandru, nu mai este, iar ea, Larisa, este vie și își amintește în fiecare zi de ceea ce a rămas de mult în trecut. Nu doar că își amintește, ci se chinuie cu aceste amintiri. De ce? Pentru prima dată în atâția ani, și-a pus această întrebare și nu a putut răspunde. Femeia a simțit brusc o stare de rău, o slăbiciune inexplicabilă a căzut peste ea. A vrut să părăsească imediat biroul ei, unde de obicei stătea până târziu, și să meargă acasă. Așa a făcut. La urma urmei, este șefă sau cine, nu trebuie să raporteze nimănui, puțin contează ce afaceri are. A avertizat-o pe adjunct că trebuie să plece urgent și că nu se va întoarce astăzi. Desigur, Larisa Mihailovna, am înțeles totul, a dat din cap Anton Valentinovici, primind indicația de la ea. Și el se temea puțin de Larisa, care era strictă și nu zâmbea. Ajungând la parcarea auto, a realizat că nu este pregătită să conducă. Starea ei era astfel încât nu putea să-și încredințeze conducerea mașinii. Nu avea șofer personal, ca mulți oameni din poziția ei. Conducea singură de aproape 20 de ani și îi plăcea. La volan se simțea ca peștele în apă, așa că nu vedea sensul să angajeze un șofer. A decis să folosească serviciile unui taxi. Mașina din parcarea cuplată nu va dispărea nicăieri. Taxiul a sosit repede, iar după 15 minute, Larisa era acasă. La 4 după amiaza, telefonul mobil al Mariei a sunat. Femeia s-a uitat la ecran și a văzut că sună educatoarea. Răspunzând, deja știa totul. Educatoarea a confirmat doar temerile ei. Maria Leonidovna, după ora de somn, lui Egor i-a crescut temperatura. Am observat că deja la prânz era cam lipsit de vlagă și mânca fără apetit. Temperatura este deocamdată mică. Asistenta l-a examinat. Gâtul este roșu. Puteți veni să luați copilul? Desigur, Elena Alexeevna. Ce altceva putea să spună? Fiul s-a îmbolnăvit,
Trebuie să-l ia acasă cât mai repede. Iar mâine din nou la doctor și din nou concediu medical. Nu, concedierea totuși nu poate fi evitată. Trebuie să vorbesc cu soțul. La urma urmei, Larisa Mihailovna are dreptate în unele privințe. Victor este bărbat și trebuie să-și întrețină familia. Iar eu ar trebui să-l iau pe Egor din grădiniță și să mă ocup serios de sănătatea lui, să-l examinez. Trebuie să existe o cauză pentru bolile frecvente. Toți copiii se îmbolnăvesc, dar Egor parcă s-a îmbolnăvit prea des. Iată, și de data aceasta a fost doar 4 zile la grădiniță după ultima infecție respiratorie acută și iată-le din nou cu febră. Maria nu putea pleca de la muncă mai devreme fără un motiv întemeiat. A trebuit să meargă din nou la Larisa Mihailovna. Poate că voi scrie și cererea de concediere. Maria își imagina cum se va înfuria Odinete Seova, aflând despre noul concediu medical. Larisa Mihailovna a plecat, a anunțat Maria, secretara. Adresați-vă lui Anton Valentinovici. Maria a suspinat de ușurare, aflând că astăzi nu va trebui să discute cu Garpia. A fost suficient pentru ea pentru astăzi. Desigur, și copiii. Maria Leonidovna. Copiii sunt sacri. Am 3 acasă. Mulțumesc, Anton Valentinovici. Cel mai probabil, mâine voi pleca din nou în concediu medical. Și apoi mă voi concedia. De ce să te concediezi? Fiul se îmbolnăvește frecvent, iar Larisei Mihailovna nu-i plac concediile mele medicale nesfârșite. Astăzi m-a pus în fața faptului. Fie lucrez fără concedii medicale, fie mă concediez, așa că nu am de ales. Și ce? Nu are nimeni să te ajute cu copilul? Nu ai bunici? Asta e problema, că nu am. Părinții mei au murit de mult, soțul are doar mama, dar ea acum este după un accident vascular cerebral, sora soțului are grijă de ea. Serviciile unei bone nu ne permit, iar eu nu pot să-mi încredințez fiul unei persoane străine. Unele orori se povestesc despre ele. Așa că va trebui să mă concediez și să mă ocup de copil. Soția mea a consultat odată un imunolog pediatric, l-a lăudat foarte mult. O să iau contactul și ți-l voi da, poate îți va fi de folos. Îți voi fi foarte recunoscătoare. Atunci astăzi îți voi scrie în Messenger. Maria s-a gândit la cât de minunat ar fi să lucreze cu un astfel de șef ca Anton Valentinovici. Dar el este doar adjunct și depinde de opinia și starea de spirit a directoarei. După ce a vorbit cu Anton Valentinovici, Maria s-a grăbit spre grădiniță. Din fericire, era aproape, iar Maria locuia și ea aproape. A fost atât de fericită când a reușit să-și găsească un nou loc de muncă. Salariul era bun, iar distanța până acasă era mică, o adevărată noroc. Dar acum norocul îi fugea de sub picioare din cauza răutății șefei, care nu se va liniști până nu o va forța pe Maria să se concedieze. Egor chiar părea lipsit de vlagă. Gâtul îl durea. Dragul meu, de ce te-ai îmbolnăvit din nou? Maria l-a îmbrățișat pe fiul ei. Probabil că un microb a intrat în nasul meu. Nu-i nimic, îl vom alunga cu siguranță. Se îmbolnăvește atât de des, a suspinat educatoarea. De fapt, nu a trecut o săptămână de când a ieșit din concediu medical. Trebuie să-i întărim imunitatea. Poate să-l întărim. Asta intenționez să fac în perioada următoare. Mi-au promis că îmi vor da contactele unui medic pediatru bun. Maria l-a îmbrăcat pe fiul ei și au plecat acasă. Pe drum, au intrat într-o farmacie. Maria și-a amintit că acasă le-a terminat siropul pentru febră pentru copii. Farmacia era situată în aceeași clădire în care locuia Maria. Acolo s-a format o mică coadă. Ultima în ea era Zina Vasilievna, vecina de 60 de ani a Mariei și lui Victor. Bună ziua! Mătușă Zina, bună ziua! Maria! Ce? Iar s-a îmbolnăvit băiețelul. Da, din nou m-au sunat de la grădiniță să-l iau. Ce se întâmplă? De ce ești atât de bolnăvicios? A început să se plângă vecina și deodată a pus o întrebare neașteptată pentru ea. Maș, dar cu Victor e totul bine? În ce sens, mătușă Zina? Da, am întrebat așa, pur și simplu. Am spus ceva greșit. Văd că ești tot timpul cu copilul. Tocmai atunci a venit rândul ei să cumpere medicamente, după care Zina a pus totul repede în geantă și a ieșit din farmacie, dorindu-i lui Egor să se facă bine cât mai repede. Întrebarea Zinei i s-a părut ciudată Mariei. De ce s-ar interesa vecina dacă totul este bine între ea și soțul ei? Ce treabă are cu viața lor de familie? Ea și Victor trăiesc în pace, nu se ceartă, nu fac zgomot, nu atrag atenția asupra lor. De ce ar trebui să aibă probleme? Maria și fiul ei au urcat cu liftul la etajul 5, după care ea a vrut să deschidă ușa cu cheia ei, dar nu a reușit.
Asta însemna că apartamentul era închis din interior cu zăvorul. Se pare că Victor era deja acasă. Ciudat! De ce atât de devreme? Ziua de lucru se termină la 6, iar acum nu sunt nici 5. Maria a apăsat pe sonerie, a așteptat 15 secunde și a sunat din nou. Zero reacție. Soțul i-a deschis ușa abia după a treia sonerie. Avea un aspect oarecum confuz. Maria, de ce ai venit atât de devreme? Iarăși s-a îmbolnăvit Egor? Da, din nou. Și tu de ce ești acasă și nu deschizi? Maria, este o problemă, s-a bâlbâit bărbatul, dar nu a apucat să termine, că în hol a apărut Inga, fosta soția lui Victor. Bună, Maria! Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a spus ea. Maria s-a uitat cu uimire la soțul ei. Nu înțelegea deloc ce căuta Inga în apartamentul lor. Știa, desigur, că Victor menține relații cu ea, având în vedere că au 2 copii împreună, trebuie să comunice. Dar de ce era ea la ei acasă? Inga a venit la mine să discutăm ceva. Victor părea nu foarte convingător. Pleacă, a spus fosta, îmbrăcându-se repede cu încălțăminte, jachetă și părăsind apartamentul. Maria, trebuie să vorbim serios. Din tonul soțului, Maria a înțeles că discuția va fi neplăcută. Și că, se pare, acesta nu este primul vizit al Ingei în apartamentul lor. Acum a devenit clar ce a vrut să spună Zina Vasilievna. Se pare că vecina curioasă era la curent cu faptul că uneori vine altcineva la Victor. Acum mă voi ocupa de fiul meu, iar apoi vom vorbi. Bine, cum vrei. Larisa stătea pe canapea, înfășurată într-o pătură caldă, și nu putea înțelege de ce este atât de frig. În apartament era cald, dar ea parcă avea frisoane. Oare s-a îmbolnăvit? Se îmbolnăvește rar și niciodată nu ia concediu medical. Lua medicamente și mergea la muncă. Și nu-i plăcea când angajații ei luau concediu medical. A răscolit prin sertarul cu medicamente, a găsit un termometru. A măsurat. 38,2. Acum este clar de unde provine această slăbiciune. Asta doar îi lipsea. Mâine este o întâlnire importantă, iar munca este multă. Nu are timp să se îmbolnăvească. Pe lângă starea fizică neplăcută, Larisa se simțea apăsată și sufletește. Continua să se gândească la Ludmila, care a murit acum 20 de ani, pe care până astăzi o urâsea atât de mult cât se putea. Dar acum, în locul urii, a apărut un fel de gol. Parcă această ură era un fel de sens al vieții, sau poate că a fost. Și acum s-a dovedit imposibil să urăști o persoană care a murit de mult, mai ales cunoscând soarta ei tristă. Larisa a realizat că, indiferent de cum s-ar fi raportat la destrăbălătoare, nu-i dorea o astfel de soartă. Și cine știe, poate că Alexandru a procedat în cele din urmă cu Ludmila la fel cum a procedat cu Larisa, deoarece s-au despărțit, având în vedere că ea s-a căsătorit cu altcineva. Totuși, viața este ciudat organizată. A fost, probabil, o șansă dintr-un milion ca drumurile Larisei și fiicei Ludmilei să se intersecteze, dar totuși s-au intersectat. De ce? Nimic în viața noastră nu se întâmplă fără motiv. Gândindu-se la Maria, care a avut deja parte de multe în viața aceasta, Larisa a decis că nu o va concedia. Îi va oferi un alt program de lucru, mai flexibil. Acum Maria va putea lua o parte din muncă acasă, când fiul ei se va îmbolnăvi din nou. La urma urmei, este o muncitoare bună, se descurcă. Trebuie să-i oferim o șansă. Dintr-o dată, Larisa a simțit cum îi vin lacrimile în ochi. Nu a mai plâns de mulți ani. Probabil că și-a plâns toate lacrimile atunci, în tinerețe, când credea în dragostea adevărată și era gata să ofere această dragoste și să trăiască pentru dragoste și pentru persoana iubită. Larisa a început să plângă, dar nu din milă pentru sine. Lacrimile ei curățau treptat sufletul de ani de ură. Egor a adormit, iar Maria, sărutându-le pe fiul ei, a ieșit din cameră. Hai să vorbim acum, deși bănuiesc despre ce este vorba. Te întâlnești cu fosta soție? Ea nu este prima dată când vine aici, nu? Maria, îmi pare rău. Ei bine, având în vedere cum s-au desfășurat lucrurile astăzi, am decis să-ți mărturisesc totul. Eu și Inga am realizat că ne atragem din nou unul pe celălalt și am grăbit divorțul. Și ce? Vrei să te întorci la ea și să ierți infidelitatea? Da, nu a fost nicio infidelitate. Inga a fost calomniată. Nu am prins-o în flagrant, iar asta a fost tot din invidie de la prietena ei. Pur și simplu atunci m-am enervat foarte tare și am cerut divorțul. Ei bine, în general, m-am grăbit atunci. Și de ce nu te-ai întors mai devreme la ea? Ai fost singur un an întreg.
De ce m-ai chemat la căsătorie? Am fost foarte supărat pe Inga, apoi ai apărut tu. Mi-ai plăcut. Ești tânără, dar în același timp serioasă. Și mi-a fost milă de tine când am aflat că ești orfană. Am vrut să te protejez, să te apăr. Deci, ai fost cu mine din milă? Nu chiar așa. Nu știu cum să explic. Dar cu adevărat, eu am iubit-o întotdeauna doar pe Inga și, se pare, o voi iubi mereu. Îmi pare rău, spun cum este. Ei bine, mulțumesc pentru sinceritate. Și de când ai reluat relațiile cu ea? Ne întâlnim deja de un an în secret. Copiii noștri nu știu. Și nu am îndrăznit să-ți spun. Astăzi am reușit să plec mai devreme de la muncă, iar Inga are liber. La ea acasă nu se poate. Acolo sunt copii, înțelegi. Scapă-mă de aceste detalii, te rog. Mariei s-a făcut foarte rău de gândul că Victor s-a întâlnit cu fosta lui soție în apartamentul lor timp de un an, în timp ce ea era la muncă. Îmi pare rău, Maria, dar se pare că nu mi-e dat să iubesc pe altcineva. Hai să ne despărțim. Voi avea grijă de Egor și voi plăti pensie alimentară, totul va fi conform legii. Atunci pleacă chiar acum, a cerut Maria în liniște. Era insuportabil să fie lângă soțul ei după tot ce a spus. Bine, cum vrei, a răspuns el, fără să se supere. A scos din dulap o geantă mare și a început să-și adune lucrurile. Mariei nu-i plăcea să privească asta, așa că a ieșit în camera fiului ei. Ei bine, asta e tot, sfârșitul vieții de familie. De ce tocmai acum, când are atât de multă nevoie de ajutor și sprijin? El pleacă, iar ea rămâne singură cu problemele ei, cu un copil bolnav și slăbit și cu o concediere care o amenință la muncă. Larisa Mihailovna nu va incita să se plângă, toată lumea știe asta. Așa că concedierea nu poate fi evitată, iar cu ce va trăi? Dintr-o pensie alimentară mizerabilă pe care o va plăti Victor, care nu va fi suficientă nici măcar pentru plata utilităților. Maria, plec, a spus Victor în liniște, aruncând o privire în camera copilului. Cum este Egor? Are febră? Are, dar acum sunt doar problemele mele. La revedere! Maria se uita la fiul ei adormit și inima ei se rupea de durere. Iată-le și pe el fără tată. Faptul că Victor va veni uneori să-l viziteze nu este deloc același lucru cu a rămâne o familie. Și va comunica cu fiul? Poate, la început da, dar apoi din ce în ce mai rar. S-a întors la familia lui, acolo unde cresc și copii, un fiu de 10 ani, o fiică de 8 ani. Maria știa cât de mult îi iubește Victor. Nu a fost niciodată geloasă. Întotdeauna l-a lăsat fără probleme și întrebări suplimentare să meargă la copiii lui mai mari. De asemenea, îi dorea ca Egor să comunice cu fratele și sora lui. Ei sunt rude. Nu odată l-a întrebat pe soțul ei de ce, mergând la cei mari, nu-l ia niciodată pe Egor cu el și de ce nu invită pe Pavel și Anna la ei acasă. Dar Victor a răspuns de fiecare dată evaziv că nu este încă timpul, că va fi cumva mai târziu. Apoi Maria a realizat că copiii mai mari au o atitudine ostilă față de ea și Egor și nu doresc să comunice. Cel mai probabil, și Inga a împiedicat această comunicare, nu dorea ca copiii ei să se apropie de Egor, plănuind de mult să-l întoarcă pe Victor. Și a reușit. Astăzi Maria plănuia să discute cu soțul ei despre faptul că va trebui să se concedieze și să se ocupe de sănătatea fiului ei, iar el să se gândească la un loc de muncă suplimentar. Dar discuția lor a fost complet pe o altă temă, iar acum nu mai avea sens să-i vorbească soțului ei despre planurile ei. Acum Maria era într-o mare confuzie, fără să știe cum să procedeze. Nu avea pe cine să se sprijine. Părinții ei au murit de mult. Bunica și bunicul au plecat și ei unul după altul. Nu mai are pe nimeni din rude. Are prietene, dar fiecare are destule griji și probleme. Și în afară de compasiune, cu greu o vor putea ajuta cu ceva. În acel moment, Maria a auzit semnalul telefonului. A venit un mesaj. Anton Valentinovici, așa cum a promis, i-a trimis contactele imunologului pediatric. Maria i-a mulțumit șefului, iar el a întrebat despre sănătatea fiului ei și i-a dorit lui Egor însănătoșire grabnică. Dar de ce nu toți șefii sunt atât de minunați? S-a gândit Maria. Probabil că, dacă Larisa ar fi avut o familie, copii, nu ar fi fost atât de insensibilă și lipsită de suflet. În compania în care lucra Maria și pe care o conducea Larisa Odinete Seova, se șoptea adesea că șefa este atât de rea tocmai pentru că nu are viață personală. Toată lumea știa că nu a fost niciodată căsătorită și că nu are copii. Se mirau. Larisa, deși era un șef foarte dur și muncitor, era totuși destul de atrăgătoare. Iar în tinerețe, se pare că era o adevărată frumusețe. Totuși, și acum, la 50 de ani, arăta bine.
O siluetă subțire, la care unele colege îngrășate îi invidiau. Totuși, fața ei mereu nemulțumită o respingea. Dacă ar zâmbi, aspectul ar fi fost complet diferit. Totuși, zâmbetul îmbunătățește foarte mult aspectul unei persoane, mai ales dacă este sincer, nu forțat. Dar Larisa Mihailovna, se pare, nu știa să zâmbească. Așa credeau toți, continuând să o numească Garpia pe la spate. Aproape de miezul nopții, lui Egor i-a crescut febra mare. Băiatul s-a trezit și a început să fie capricios. Maria i-a dat medicamente, iar pentru a-l liniști și a-l distrage, a început să-i citească o carte. Când Egor a adormit din nou, Maria a mers și ea la culcare. Mâine dimineața trebuia să sun la policlinică, să chem un doctor acasă, iar apoi să mă gândesc la cum să trăiesc mai departe. Iar cel mai important, la ce să trăiesc, dacă nu va fi muncă? Un singur lucru în această situație mă liniștea puțin. Ei, împreună cu Egor, au un acoperiș deasupra capului. E înfricoșător să-mi imaginez ce ar fi fost dacă aceasta ar fi fost locuința comună cu Victor. Inevitabil ar fi trebuit să împărțim spațiul de locuit și să vindem. Maria s-a tot întors în pat și nu putea adormi. O gândire nu-i dădea pace, că soțul ei se întâlnea de un an cu Inga, o aducea aici, pe acest canapea. Și deși Maria a schimbat lenjeria de pat, tot îi era neplăcut să conștientizeze că Victor petrecea timp cu fosta lui soție aici. Canapeaua voia să o arunce sau să o dea cuiva. Dar atunci ar fi trebuit să doarmă pe podea, iar Maria nu avea bani pentru mobilă nouă. Dimineața, când Larisa s-a trezit, a descoperit cu uimire că se simte bine. Nu avea febră, starea era suportabilă, așa că nu erau motive să stea acasă. A luat un duș, a mâncat rapid și a chemat un taxi. După 20 de minute era în biroul ei. Te-a căutat ieri Maria Coliesova, a spus secretara. Ce voia? Nu a spus. Să se abată de la muncă, iar fiul ei s-a îmbolnăvit din nou. Din nou ia concediu medical. Cred că da. A vorbit cu Anton Valentinovici. O concediați, nu? De unde ați dedus asta? Păi, ieri Maria a ieșit din biroul dumneavoastră plângând și toate acele concedii medicale. Nu le susțineți? Nu trebuie să faceți speculații, Nadia, a spus Larisa Mihailovna cu severitate. Întoarceți-vă la locul dumneavoastră și, vă rog, lucrați. Desigur. Când Nadia a plecat, Larisa a luat o înghițitură de cafea și s-a apucat de pregătirea pentru întâlnirea care urma. Dar nu reușea să se concentreze, în fața ochilor îi apărea Maria plângând, pe care Larisa o forțase ieri să demisioneze. După întâlnire, a cerut lui Anton Valentinovici să rămână. Ieri, când am plecat, i-ați permis lui Coliesova să plece mai devreme de la muncă? Da, s-a îmbolnăvit copilul ei. Educatoarea a cerut să fie luat urgent de la grădiniță. Ceva nu e în regulă? Totul e în regulă. A mai spus ceva? Maria? Păi, acum vorbim despre ea. S-a plâns că băiețelul ei se îmbolnăvește des. Anton Vladimirovici nu înțelegea la ce se referă acest interogatoriu. I-am recomandat un medic bun. Soția mea s-a adresat lui, ne-a ajutat. Asta e tot? În general, da. Ah, da, a mai spus că, după ce va ieși din concediu medical, cel mai probabil va demisiona. Înțeleg. Puteți fi liber. Anton Valentinovici. Doctorul pediatru a examinat-o pe Egor și a scris o trimitere pentru analize. Deocamdată nu vom conecta antibioticele. Vom aștepta analizele. Dimineața cu copilul. După amiaza rezultatele vor fi deja la mine și vă voi suna. Acum voi scrie ce se poate cumpăra deocamdată din farmacie. După ce a condus doctorul, Maria s-a uitat pe lista de medicamente și a realizat că nu are tot ce îi trebuie acasă. Trebuie să meargă la farmacie. În alte circumstanțe, ar fi sunat soțul și l-ar fi rugat să treacă pe la magazin după muncă și să cumpere tot. Dar acum acest lucru era imposibil. Nu, să sune. Desigur, putea și acum, doar că nu voia. Victor a plecat, trebuie să se obișnuiască să se descurce singură. Nu se va comporta ca Inga, să-l tragă de mânecă și să-l supună cererilor, oricât de greu i-ar fi fost. A plecat, așa că a plecat. A făcut alegerea lui, să trăiască viața lui, iar ei cu Egor se vor descurca singuri. Mariei, rămasă de vreme fără părinți, nu era greu să suporte loviturile sorții. Și acum, când a rămas fără soț, a devenit și mai clar că, în primul rând, trebuie să te bazezi mereu pe tine. Acum trebuie să meargă la farmacie și la magazin și va trebui să găsească o soluție. Să care un copil bolnav nu este o opțiune. Deși farmacia este în scara vecină,
iar magazinul de produse alimentare este peste drum. Dar să-l lase pe Egor acasă singur nu se va putea. Băiatul este încă prea mic pentru asta. Poate că Zina Vasilievna o va ajuta? Maria nu a cerut niciodată ajutorul ei înainte. Nu a fost nevoie. Victor a fost mereu aproape. Dar acum, se pare, va trebui. Bună ziua, mătușa Zina, Maria. Cum este Egor? E bolnav. Tocmai am condus doctorul. Da, am văzut cum a ieșit doctorul de la voi. Sper că nu e nimic serios. Mâine vom face analizele și va fi clar. Mătușa Zina, vreau să te rog. Ce s-a întâmplat? Nu ai putea să stai puțin la noi? Să ai grijă de Egor, iar eu să merg la farmacie și la magazin. Nu pot să-l las singur, înțelegi? Mă întorc repede. Da, desigur, Maria, nu e greu. Suntem vecini. Trebuie să ne ajutăm unii pe alții. Maria a cumpărat medicamentele necesare, produsele și s-a grăbit acasă. Așa repede? Totul e aproape, și farmacia, și magazinul, și peste tot am avut noroc, fără cozi. Îți mulțumesc, mătușa Zina, m-ai ajutat foarte mult. Maria, nu ai pentru ce, sună-mă dacă ai nevoie, sunt aproape. Eu sunt pensionară, aproape tot timpul sunt acasă, nu mi-e greu să am grijă de băiețel, e un copil minunat. I-am citit o carte, cât ai fost plecată. Așa că cheamă-mă, nu te sfi. O voi chema, probabil, nu odată, mătușa Zina. Maria a suspinat. Victor a plecat, așa că acum suntem singuri. Oi! A exclamat ea. Și m-am gândit la asta, dar m-am rușinat să întreb direct. Te rog, Maria, iartă-mă, dar am văzut că el aduce o femeie în absența ta. Este fosta lui soție, Inga s-a despărțit de ea cu un an înainte să mă întâlnească pe mine. Iar ieri a spus că a iubit-o întotdeauna și că divorțul a fost o greșeală. Nu am vrut să-l țin. Și nu trebuie. Cu drum bun, cum se spune. Iar eu pot conta pe tine. Eu înțeleg totul. Să se facă băiețelul tău sănătos cât mai repede. Maria a mai mulțumit odată vecinei, a condus-o și s-a apucat de cină. Egor se simțea mai bine, nu mai avea febră. Băiatul construia cu entuziasm ceva din cuburi. Maria spera foarte mult că de data aceasta băiețelul se va face bine repede. La urma urmei, sănătatea copilului este cea mai importantă. Iar cu restul se va descurca cumva. Lumea nu este lipsită de oameni buni. Cât despre Victor, el nu a sunat niciodată în acele zile și nu s-a interesat de sănătatea fiului, nu a întrebat dacă au nevoie de ceva. Ei bine, și ce dacă? Maria a decis că nu va plânge și nu se va distruge. Nu are timp să se plângă și să verse lacrimi. Trebuie să se ocupe de fiu și să caute o oportunitate de muncă. Au trecut câteva zile. Egor se făcea bine. Antibioticele, din fericire, nu au fost necesare. Maria era fericită pentru asta. S-a înscris pentru o consultație la un imunolog pediatric, pe care șeful i l-a recomandat, și spera că medicul o va ajuta pe fiul ei, care nu ieșea din răceri. Între timp, ea studia intens internetul, încercând să găsească o muncă pe care să o poată face de acasă. În ciuda bugetului modest al familiei, Maria îi reușea totuși să pună puțin deoparte. Parcă simțea că vor veni vremuri când va fi foarte greu din punct de vedere financiar. Și iată, acele vremuri au venit. După ce va termina concediul medical, se va întoarce la muncă și va scrie o cerere de demisie, va primi o compensație, care împreună cu economiile ei o va ajuta să reziste câteva luni. Dar în acest timp va trebui neapărat să găsească o oportunitate de muncă. De exemplu, ar putea încerca să facă torturi la comandă, cozonaci. Maria a făcut întotdeauna bine asta. Și de ce nu? Își va deschide o pagină pe rețelele sociale, va cere ajutorul prietenelor și colegelor. Victor a apărut în acele zile doar o dată. A venit să-și ia lucrurile. A sărutat-o pe Egor, a vorbit cu el timp de 3 minute, a întrebat dacă totul este bine și i-a amintit că în curând trebuie să depună cererea de divorț. Arăta foarte mulțumit. La noi e totul în regulă, a răspuns Maria. Te rog, returnează-mi cheile de la apartamentul meu, nu mai ai nevoie de ele. Dar eu nu am luat toate lucrurile. Data viitoare, când te vei pregăti să iei lucrurile, sună-mă, ca să fiu acasă. Și lasă cheile. Nu vreau să vii tu sau altcineva aici în absența mea. Cine altcineva poate veni aici, în afară de mine? Păi, cine știe, poate Inga ta, de exemplu. Returnează cheile. Așa voi fi mai liniștită. Noi suntem deja aproape străini.
A rămas doar să finalizăm divorțul. Dar străinilor nu li se încredințează cheile apartamentelor. De fapt, noi avem un fiu, Maria. În aceste zile nu te-ai interesat nici măcar de sănătatea lui. Maș, de vreme ce am vorbit despre fiu, am o întrebare pentru tine. E sigur că Egor este al meu? Ce? Mariei i s-a părut că a auzit greșit. Cum îți vine să gândești așa? Păi, pur și simplu, copiii mei mai mari seamănă foarte mult cu mine, și Pavel, și Anna iar Egor? Nu semeni deloc, parcă nu ai nimic în comun. Cu atât mai mult cu cât ai rămas însărcinată atât de repede după ce ne-am căsătorit. Așa că Inga a sugerat că, poate. Ah, asta a sugerat Inga? Dar eu nu m-am așteptat la așa ceva din partea ta, Victor. Maria, nu te supăra. Oricum îl iubesc pe Egor și voi plăti pensie alimentară. Aș fi întrebat pur și simplu. Cred că, de vreme ce ne despărțim, poate că mă vei lăsa să știu? Nu am nimic de mărturisit, Victor. Te rog, pleacă. Nu am puterea să ascult astfel de prostii. Ei bine, bine. Victor i-a întins Mariei cheile. În săptămâna aceasta vom depune cererea de divorț. Da, cât mai repede. Ea a închis ușa după soț. Ce amar și supărător îi era să asculte o astfel de afirmație din partea unei persoane cu care a trăit 5 ani și pentru care avea sentimente. Nu doar că el a recunoscut data trecută că s-a căsătorit cu ea mai mult din milă decât din dragoste, dar acum îndrăznește să sugereze că Egor nu este fiul lui. Iar această Inga se bucură acum că a obținut ce voia, l-a adus înapoi pe fostul. Încearcă să o discrediteze pe Maria, ca Victor să uite drumul spre aici. Da, de fapt, să uite. Egor, desigur, îi pare rău. Băiatul îi este dor de tată și deocamdată nu înțelege de ce el nu mai locuiește aici. Dar cu timpul se va obișnui că are doar mama. Pentru a se distrage de la gândurile negative și a nu se lăsa copăleșită de tristețe, Maria i-a propus fiului să meargă la plimbare. Afară era o vreme minunată, iar Egor se simțea deja bine. Mâine Maria se pregătea să-l ducă la doctor și să închidă concediul medical. Larisa Mihailovna rareori părăsea biroul imediat după terminarea zilei de muncă. De cele mai multe ori stătea până târziu în birou, pentru a se întoarce acasă și a se culca imediat. La cină, de obicei, comanda ceva ușor din restaurant direct la muncă. Acasă, Larisa nu-i plăcea să mănânce. Dar astăzi era o vreme primăvăratică atât de minunată, încât a simțit brusc o dorință de a se plimba. Pur și simplu să meargă, fără grabă, pe străzile orașului. Rareori își permite așa ceva. Și totuși, cândva, Larisa adora primăvara. Era anotimpul ei preferat. Îi plăcea să observe cum, după o lungă hibernare de iarnă, natura începe să se trezească. Larisa avea întotdeauna senzația că se trezește și ia odată cu natura. În sufletul ei devenea mai vesel, dorea ceva extraordinar. Asta a fost cu mult timp în urmă, când nu s-a confruntat cu trădarea, când credea în dragoste și era fericită, senzații uitate. Și iată că astăzi Larisa a simțit dintr-o dată ceva similar. A vrut să pună deoparte toate hârtiile, să închidă laptopul și să meargă la plimbare. Și să nu se gândească la muncă, ci să se gândească la altceva. La ce anume, Larisa nu știa încă. Așa că a făcut, a închis laptopul, a îmbrăcat un impermeabil și a părăsit biroul sub privirile surprinse ale angajaților ei, care erau obișnuiți cu faptul că Harpia Odinete Seova aproape că doarme la muncă. Larisa se bucura de soarele primăvăratic, când a auzit o voce masculină cu un accent georgian pronunțat. Ah, ce femeie frumoasă! Nu trece pe lângă mine, uită-te, cât de multe am! Delicios, proaspăt și tot pentru tine, frumoasă! Larisa nu a înțeles imediat că aceste cuvinte erau adresate ei. Apoi s-a uitat în direcția respectivă și a văzut un chioșc cu inscripția legume și fructe proaspete. Lângă el stătea un bărbat cu părul cărunt, cu o piele măslinie, purtând o șapcă, care părea că are puțin peste 50 de ani. Se uita la Larisa și zâmbea larg, arătându-și dinții albi și uniformii. Scuzați-mă, asta e pentru mine? A întrebat ea. Pentru tine, frumoasă. Stau, mă uit, o femeie atât de frumoasă trece, pur și simplu nu-mi pot lua ochii de la tine. Nu trece pe lângă mine, uită-te, cât de multe am aici pentru tine. Larisa nu-și mai amintea când a primit ultima dată complimente. Chiar dacă acum le-a făcut un vânzător de legume, evident interesat să-i vândă ceva, tot îi era plăcut. Și de ce nu ai cumpărat ceva de la un vânzător atât de prietenos? Arată-mi ce ai. Acum, s-a agitat proprietarul. În cele din urmă, Larisa a ales struguri,
mere, pere și roșii. A avut o poftă grozavă de salată din roșii proaspete. Și fructele arătau foarte tentant. Iată, totul este pus. Poftă bună, frumoasă! Vânzătorul a zâmbit, întinzându-i Larisei un pachet. Vrei, îți dau un sfat? Dan a fost de acord Larisa, neputând să-și imagineze ce ar putea să-i recomande acest georgian zâmbitor. Uite, ești o femeie frumoasă, îți spun sincer. Eu mă pricep la frumusețea feminină. Am fost căsătorit de 3 ori. Toate soțiile mele au fost de o frumusețe rară, pur și simplu piersici, chiar mai bine. Și care e sfatul? Trebuie să zâmbești. Zâmbetul este podoaba oricărei persoane, mai ales a unei femei. Uite, zâmbește acum. Ei bine, doar cu adevărat. Zâmbește bine, cu adevărat. M-am dezobișnuit să zâmbesc, a suspinat Larisa. De ce? Viața a fost grea. Cumva nu a fost timp pentru zâmbete. Viața este grea pentru toată lumea. Nu există așa ceva, că totul merge bine, ca pe roate. Totuși, trebuie să zâmbești și să te bucuri că trăiești. Căci oamenii astăzi pur și simplu nu s-au trezit. Iar tu te-ai ridicat și ai mers la muncă sau în altă parte. Eu mi-am pierdut prima soție, a murit la naștere. Și copilul nu a fost salvat. Am plâns îngrozitor. Eram foarte tânăr atunci. Ne iubeam foarte mult. Și apoi a venit o astfel de nenorocire. După 6 ani am reușit să iubesc din nou. Și apoi în viață au fost multe nenorociri, dar nu m-am dezobișnuit să zâmbesc. Trăiesc și mă bucur că trăiesc. Uite, ce zi minunată este astăzi. Soarele strălucește. Nu e un motiv de bucurie? Ce crezi? Probabil, e un motiv. Larisa, surprinzător pentru ea, a zâmbit totuși. Iată! A exclamat interlocutorul ei. Cu totul altceva. Cu zâmbetul ești mult mai frumoasă. Zâmbetul tău este frumos. Nu te întrista, trăiește, căci viața continuă. Și mănâncă fructe și legume proaspete. Astea sunt vitamine. Îți mulțumesc. La revedere! La revedere, frumoasă! Vino din nou! Eu sunt aici în fiecare zi. Vând. Sau fiul meu. Larisa mergea mai departe și se mira de ce a lăsat ura să-i stăpânească inima timp de atâția ani. Acest georgian nu prea tânăr a spus cuvinte simple, dar atât de înțelepte. Trebuie să trăiești, căci viața continuă, adică să trăiești, nu să supraviețuiești, îngropându-te în supărări, pretenții și ură. Să trăiești și să te bucuri măcar de o zi primăvăratică atât de minunată și de faptul că mergi pe propriile picioare, vezi, auzi, simți. Iar ce simți depinde de tine. Maria se plimba cu fiul pe terenul de joacă, când a observat de la distanță o siluetă cunoscută. Șefa ei a recunoscut-o imediat. Era greu să nu o recunoști. Larisa Mihailovna avea o apariție remarcabilă, înălțime mare și o postură corectă. Iar acest impermeabil era foarte memorabil. Larisa l-a adus din Italia, unde a fost în vacanță cu 2 ani în urmă. Interesant, ce face aici? S-a gândit Maria. Și în asemenea timp. Toată lumea știe că ea stă până târziu în birou, muncind. Larisa însă nu înțelegea de ce a ajuns în această curte. A vrut să treacă pe lângă, dar atenția ei a fost atrasă de o pisică care a trecut pe lângă ea și a dispărut în spatele casei. Pisica tricolor era atât de asemănătoare cu Murca, care a trăit cândva la bunica Larisei, încât femeia a simțit curiozitatea de a opri din nou. Dintr-un motiv oarecare, și-a amintit cuvintele bunicii că pisicile tricolore aduc fericire stăpânului. Maria a observat-o pe Larisa aproape imediat ce a intrat în curtea ei. Decizând că nu este o simplă întâmplare, șefa s-a îndreptat hotărât către terenul de joacă. Bună ziua, Larisa Mihailovna! Bună seara! A răspuns aceasta destul de prietenoasă, surprinzând-o pe Maria. Te plimbi cu fiul? E mai bine? Da, aproape sănătos. S-a mirat și mai mult Maria, de ce ar fi interesată harpia de sănătatea fiului ei. Ei bine, îi pasă. Când te întorci la muncă? Poi mâine. Dar nu te îngrijora, voi veni și voi scrie imediat cererea. Maria Leonidovna, nu trebuie. Ce nu trebuie? Să vin la muncă? Nu, desigur, vino la muncă. Nu trebuie să demisionezi. De ce nu? Eu tot timpul voi fi plecată pe concedii medicale. Îți propun o altă variantă. Poți face o parte din muncă de acasă. Ai un laptop și internet, nu? Desigur. Atunci e minunat. Așa, când băiețelul va fi bolnav,
vei lucra de acasă și nu va trebui să faci concedii medicale. Pierzi bani din cauza lor, ai un stagiu mic. Larisa Mihailovna, glumești? Maria nu-i venea să creadă că așa ceva este posibil. Șefa nu doar că nu o va concedia, dar îi propune o variantă despre care Maria, în situația ei actuală, putea doar să viseze. Nu glumesc. Am uitat de mult să glumesc. Așa că, ești de acord? Încă mai întrebi. Desigur, sunt de acord. Larisa Mihailovna, îți mulțumesc enorm. Nu îți poți imagina ce faci pentru mine acum. Mă salvezi. Ei bine, nu exagera, Maria. Nu, serios, am rămas singură cu copilul și nu știam cum să trăiesc mai departe. Căutam o oportunitate de a câștiga de acasă, iar oferta ta este pur și simplu fantastică. Emoțiile o copăleșeau pe Maria, era gata să se arunce la gâtul șefei și să o sărute. Larisa se uita la bucuria Mariei și zâmbea. Și se surprindea gândindu-se că este destul de plăcut să faci bine cuiva și să vezi bucuria sinceră. Larisa însă și se simțea mai bine în suflet. Dar atunci s-a gândit la ceea ce tocmai spusese Maria. Maria Leonidovna, ai spus că ai rămas singură cu copilul. Pot să știu de ce? Ei bine, dacă nu vrei, nu răspunde, desigur. Soțul s-a întors la fosta soție. A spus că, în ciuda divorțului, a continuat să o iubească întotdeauna. Eram aproape disperată când mă gândeam la cum vom supraviețui eu și fiul meu. Nu te îngrijora, nu va trebui să demisionezi. În plus, în această lună îți voi da un bonus. Bonus? Pentru ce? Doamne, doarme? Maria a vrut să se ciupească. Totul părea atât de incredibil ce se întâmpla acum. Nu ți-am dat niciodată bonusuri, deci te-ai descurcat întotdeauna bine cu îndatoririle tale. Din cauza concediilor medicale frecvente, m-am supărat pe tine și de aceea te-am lipsit de bonusuri. Am fost nedreaptă și vreau să repar asta. Știu că te pregătești pentru o consultație la doctor, Anton Valentinovici mi-a spus. Da, trebuie să fac ceva. Egor se îmbolnăvește des. Aceasta este o consultație plătită? Da, este o clinică privată. Ei bine, iată, ai nevoie de bani și vreau să-mi cer scuze pentru că atunci, în biroul meu, m-am repezit asupra ta cu răutăți și am spus tot felul de lucruri. Nu trebuia să mă comport așa. Este inacceptabil. Faptul că Larisa Mihailovna acum se și scuză părea Mariei și mai incredibil. Căci ea, și toți din colectiv, considerau că această femeie este atât de lipsită de suflet și dură, încât nu va recunoaște niciodată vina ei și cu siguranță nu se va scuză. Nu îi sunt cunoscute astfel de sentimente precum compasiunea, bunătatea, înțelegerea. Era o persoană rece, obsedată de muncă și complet incapabilă să se bucure de viață. Dar viața este atât de interesantă și imprevizibilă, încât uneori ne oferă lucruri incredibile. De exemplu, în momentul greu, Maria a fost trădată de omul în care avea încredere și pe care se baza, soțul. Iar omul de la care nu se aștepta la nimic bun, dimpotrivă, i-a întins o mână de ajutor. Așa că, într-adevăr, niciodată nu știi unde găsești, unde pierzi. Larisa Mihailovna, pot să te întreb ceva? Da, desigur. Nu-mi dă pace gândul la ceea ce te lega de mama mea. Poți să-mi povestești? Nu sunt sigură că îți va face plăcere să auzi asta. Și totuși, Maria, pot să-ți spun fără patronim? Ești ca o fiică pentru mine. Da, desigur, Larisa Mihailovna, cum îți este mai convenabil? Așa că, Maria, cu mult timp în urmă, eram îndrăgostită nebunește de un tânăr pe nume Alexandru. Credeam că mă voi căsători cu el, dar în viața lui a apărut alta. Aceasta era mama ta. Da, exact așa. Dar, judecând după faptul că tatăl tău este un alt bărbat, între Ludmila și Alexandru nu s-a realizat nimic. Nu a vrut să-i povestească Mariei despre sarcina ei și despre cum Ludmila și Alexandru au dat-o afară, umilind-o și râzând de ea. Despre avort, desigur, nu a spus nimic. Nu era nevoie ca Maria să știe asta. Și Larisa însă și ar trebui să uite. Îmi pare foarte rău că mama ta a fost vinovată de despărțirea ta de omul pe care îl iubeai și ți-a provocat durere. Dar eu cred, Maria, că dacă mama ta nu ar fi apărut, ar fi apărut altcineva. Pur și simplu, de la început am iubit omul greșit. Asta e tot. Numai că pentru a înțelege că nu era vina Ludmilei, Larisei i-a luat aproape 30 de ani. În acest moment, în curte a intrat aceeași pisică tricoloră, care a atras atenția Larisei. Ce frumusețe a ieșit din ea! Da, este Anfisa. Pisica, simțind că se vorbește despre ea,
S-a apropiat de femei și s-a frecat mai întâi de picioarele Mariei, apoi de cele ale Larisei. Larisa s-a aplecat și a mângâiat-o. Anfisa a început să miaune. Dar a cui este? Acum nu mai este a nimănui. Maria a povestit o poveste tristă despre cum, anul trecut, o femeie în vârstă, stăpâna Anfisei, a murit. Iar fiul Galinei Ivanovna a închiriat rapid apartamentul cuiva, dar a aruncat pisica pe stradă. Așa că ea trăiește în curte. Iarna se ascunde în subsol. O hrănim, ne pare rău pentru ea. Cum poți să iei și să arunci? S-a indignat Larisa. Este o ființă vie. Ar trebui să o dăm în mâini bune. Sunt de acord cu tine, nu se poate. Și o pisicuță atât de bâlândă. O minune. Aș lua-o eu, dar Egoca este alergic, nu putem avea nici pisici, nici câini. Larisa a luat-o pe Anfisa în brațe, iar pisica continua să miaune. Femeia și-a amintit brusc de copilăria ei. De bunica ei bună, care avea o pisică la fel. Anfisa era o copie exactă a murcăii. Și ție ți-a plăcut, Larisa Mihailovna. Chiar dacă este bâlândă, nu se apropie foarte ușor de străini, se zbate. Dar stă la tine. Ai un animal de companie? Eu nu am. Poate că o vei lua pe Anfisa? Se spune că pisicile tricolore aduc noroc. Bunica mea spunea mereu așa. Și ea avea o pisică exact așa. Vezi, poate că este un semn? Crezi? Sunt sigură. De ce nu? S-a gândit Larisa. De ce să nu o adopt pe Anfisa? De fapt, îmi doresc de mult timp să încălzesc pe cineva. Chiar dacă este doar o pisică. Cred că m-ai convins. Dar cum o voi duce până la mașină? Am o geantă și un sac cu fructe. Mașina este departe? Nu, este în parcare, aproape de muncă. Atunci hai să te ajut. Oricum ne plimbăm, așa că te conducem până la mașină. Eu o voi duce pe Anfisa. Sunt foarte fericită că va avea din nou o stăpână și un cămin. Și încă o dată îți mulțumesc, Larisa Mihailovna, m-ai salvat. Acum eu și Egoca nu vom mai rămâne pe drum. Larisa conducea mașina și se mira de ea însăși. Să te gândești. Cu câteva zile în urmă era plină de ură și se supăra pe întreaga lume. Și nu lăsa pe nimeni să se apropie de ea. Iar acum duce acasă o pisică fără stăpân și nici măcar nu se îngrijorează că ar putea strica renovarea scumpă din apartamentul ei. Și cu Maria au vorbit atât de bine, ca niște cunoscuți buni. Și acel comerciant de fructe, care a spus cuvinte simple, dar înțelepte. Atâtea lucruri plăcute într-o singură zi, iar cel mai important, nu mai există ură în suflet. Dar în schimb, s-a așezat o mică speranță că și în viața ei ar putea să se întâmple ceva foarte bun. Larisa s-a gândit și la mama ei, Valentina Romanovna, la faptul că atâția ani nu s-a interesat de ea, considerând-o vinovată pentru nenorocirea ei principală. Totuși, din câte se pare, mama nu căuta întâlniri cu ea. Era supărată pe fiica ei pentru că a decis să plece. Au trecut atât de mulți ani de când nu mai locuiau împreună. Și dacă mama este în viață, trebuie să vorbească cu ea și să se împace. Au trecut 3 luni. Anfisa s-a adaptat complet în apartamentul Larisei și acum o întâmpină în fiecare zi când se întorcea de la muncă. Iar Larisa acum rareori rămânea la muncă până târziu. Maria lucra și se ocupa de sănătatea copilului. Doctorul la care s-a dus s-a dovedit a fi foarte competent. A prescris lui Egor un examen medical și a găsit cauzele pentru care se îmbolnăvea atât de des. Doctorul i-a promis Mariei că, cu respectarea tuturor recomandărilor, rezultatul va fi cu siguranță bun. Cel mai important este că nu există probleme grave de sănătate, iar tot restul este rezolvabil. Maria s-a despărțit de Victor, iar acum el nu participa aproape deloc la viața fiului. Maria bănuia că Inga îl întărâtă pe Victor împotriva lui Egor, continuând să-l convingă că băiatul nu este, de fapt, fiul lui. Dar Mariei nu-i mai păsa. Ce crede fostul soț? Ea însă și dorea să se întâlnească cu el cât mai rar. Cu ajutorul relațiilor sale, Larisa a reușit să afle că mama ei este în viață. Locuiește acolo și lucrează ca portar la un cămin. Larisa a aflat și numărul de telefon al Valentinei Romanovna. Câteva zile s-a adunat cu curaj, iar apoi a sunat. Te ascult, a răspuns mama, care avea deja 72 de ani. Larisa a înțeles că vocea ei s-a schimbat în acești ani. Mama, sunt eu, a spus Larisa. Fiica ta. Vocea Valentinei a tremurat. Larisa, ești tu? Eu, mama. Îmi pare rău că am tăcut atât de mult. Îmi pare rău că eu nu te-am căutat. Am crezut că ești foarte supărată pe mine și că nu vei mai dori niciodată să mă vezi,
că nu mă vei lăsa să intru pe ușă dacă cumva te găsesc și vin. Mă simt atât de vinovată față de tine. Îmi pare atât de rău. Valentina Romanovna a început să plângă. Mama, nu trebuie. Larisa abia se putea stăpâni să nu plângă. Ce folos să ne plângem? Și nu te învinovăți pentru tot. Și eu sunt vinovată. Nu m-ai forțat să merg la doctor. Eram deja adultă. Și totuși, eu l-am găsit. Eu am plătit. Mama, nu trebuie. Spune-mi despre tine. Cum trăiești? Cum este sănătatea? Mă descurc încet. Mai lucrez. Nu din cauza banilor, ci pur și simplu ca să nu stau singură acasă. Dar tu mai bine spune-mi despre tine. Cât de bine că ai sunat. Mi-a fost frică cel mai mult că voi muri și nu voi avea ocazia să-ți cer iertare. Larisa a vorbit cu mama timp de aproape o oră și i-a promis că în curând o va vizita. La doar 3 zile după aceea, a luat o săptămână de concediu și un bilet de tren. S-a înțeles cu Nadia, care locuia în clădirea vecină, să aibă grijă de Anfisa, și a plecat în orașul natal, unde nu mai fusese de aproape 30 de ani. Larisa stătea în compartiment și bea ceai, amintindu-și cât de mulți ani în urmă, fiind încă foarte tânără, călătorea cu trenul și se gândea că în viața ei nu va mai fi niciodată fericire. Cât de rău, dureros și înfricoșător îi era atunci. Mergea într-un oraș complet străin, necunoscut, pentru a fi departe de cei care o trădaseră. Era convinsă că nu se va mai întoarce niciodată acasă. Nu mai avea acasă. Acolo nu era. Și iată că mergea înapoi, de unde a fugit cândva, cu speranța că asta o va ajuta să se ascundă de amintirile neplăcute. Dar nu degeaba se spune că, indiferent unde te-ai muta, te iei cu tine. Iată că Larisa nu a putut uita ceea ce a fugit de ea și a păstrat în memorie amintiri dureroase timp de 28 de ani. Ce simțea acum? Nu înțelegea complet, dar se surprindea gândindu-se că vrea să ajungă în orașul copilăriei și tinereții sale. Și nu doar pentru mama ei, pe care nu a văzut-o atât de mulți ani. Pur și simplu dorea să se plimbe pe străzile cunoscute, să vadă cum s-a schimbat orașul. Și, de asemenea, să se convingă complet că s-a vindecat de ura de lungă durată. La telefon, Larisa i-a spus mamei să nu o întâmpine, ci să o aștepte acasă. Voi lua un taxi și voi veni. Nu trebuie să te mai duci la gară. Dar când a ieșit din vagon, l-a văzut pe mama. Valentina Romanovna. Desigur, s-a schimbat, a îmbătrânit. Părul ei odată castaniu închis și bogat devenise aproape cărunt și rar. A slăbit și s-a ofilit, dar Larisa a recunoscut-o. Și Valentina, desigur, și-a recunoscut fiica. Larisa! A plâns ea, îmbrățișând-o. Ce frumoasă ești! Aproape nu te-ai schimbat. Iar eu, vezi, m-am transformat complet într-o bătrână. Mama mea are deja 50 de ani și eu m-am schimbat. Pentru mine ești tot aceeași fetiță mică, fiica mea. Continua să plângă Valentina Romanovna. Ce bucurie că ai venit! Acum nu mai este frică să mor. De ce, mamă, de ce să mori? Acum, când ne-am regăsit din nou, nu trebuie să grăbești moartea. Ea știe singură când să vină la fiecare dintre noi. Până atunci, să trăim. Așa este, fiică. Vom mai trăi. A zâmbit Valentina printre lacrimi. Ei bine, acasă? Apropo, de ce ai venit? Aș fi ajuns și singură. Nu am putut să stau acasă, nu am putut să aștept. M-am trezit la 5 dimineața, am făcut plăcinte, am fiert borș, iar apoi am mers la gară. Mamă, de ce? Păi, îți spun, nu am putut să stau acasă. Mi s-a părut că la gară timpul va trece mai repede. Ce visam? Că într-o zi vei veni, iar eu te voi întâmpina. Este o fericire atât de mare? Larisa a îmbrățișat-o pe mamă și a început să plângă. Mamă, îmi pare rău că nu am venit atât de mult timp și că nu ți-am dat niciun semn de viață. Dar acum nu ne vom mai despărți. Te voi lua cu mine. Dar ce spui, fiică? Eu nu mă impun. Înțeleg că ai viața ta acolo. De ce ai nevoie de mine? Ce viață, mamă? Trăiesc doar pentru muncă. Apartamentul este mare, cu 3 camere, dar eu mă sufoc în el de singurătate. Uite, de curând am luat o pisică, Anfisa. Frumoasă, tricoloră, ca Murca. Îți amintești? Îmi amintesc. A trăit la soacra mea, bunica ta. Da, de aceea nu am putut rezista. Am luat-o. Mi-am amintit cum spunea bunica că aduc fericire. Așa că, mamă, nu ne vei deranja deloc, avem mult loc. Aici ești complet singură. Și dacă vrei,
Pot să-ți cumpăr un apartament separat undeva în apropiere. Fiică, un apartament costă mulți bani, doar dacă nu vând pe al meu. Am bani. Nu este o problemă. Fericirea nu se poate cumpăra. Aceasta este adevărata problemă. Dar este adevărat. Dar acum sunt atât de fericită că ești aproape. Când Larisa a intrat în apartament, a văzut că aproape nimic nu s-a schimbat. Tapetul din hol și din camera mare era diferit, dar foarte asemănător cu cel de dinainte. Iar mobila era aceeași. Am cumpărat doar un frigider nou. Cel vechi s-a stricat. Și am cumpărat un televizor modern. L-am luat în credit. Nu am aproape nicio distracție. Doar filme și emisiuni de televiziune. Cândva am tricotat, dar acum vederea mă trădează. Am cataractă. Doctorul spune că trebuie să fac o operație. Dar mi-e frică. Îți vom face operația, mamă. În orașul nostru există o clinică bună. În camera Larisei nu s-a schimbat nimic. Femeia a avut imediat senzația că a părăsit această cameră cu doar o zi în urmă. Parcă toate lucrurile au rămas la locul lor. Eu aproape nu am atins nimic, fiică, doar am șters praful și am spălat podelele. Chiar și toată îmbrăcămintea ta, pe care ai lăsat-o în dulap, nu am aruncat-o. Ei bine, hai la bucătărie, am încălzit borșul. Larisa s-a așezat la masă, iar mama a început să se agite în jur. Iată smântâna, pâinea, de secară. Întotdeauna ai iubit-o mai mult decât pe cea albă. Și am și slănină. Mamă, cum așa? Hai să mâncăm împreună. Mie îmi face plăcere să am grijă de tine. Parcă timpul s-ar fi întors. Se pare că eu sunt din nou tânără, iar tu tocmai ai venit de la școală. Iar eu te hrănesc. În acea zi, Larisa nu a mers nicăieri. A amânat plimbarea prin oraș pentru o altă zi. Astăzi dorea doar să fie aproape de mama ei. Au vorbit foarte mult. Valentina Romanovna a cerut din nou iertare fiicei sale. Iartă-mă, Larisa. Deși eu nu mă voi ierta niciodată. Totul ar fi putut fi altfel. Am fi crescut acest copil. Mamă, hai să nu mai vorbim despre asta. Trecutul nu poate fi întors și nu se poate corecta nimic. Eu sunt la fel de vinovată. Abia recent am realizat asta. În toți acești ani, în nenorocirile mele, am dat vina pe oricine, doar nu pe mine. Și apoi s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat. Și Larisa i-a povestit mamei despre Maria, care s-a dovedit a fi fiica Ludmilei, și despre tragedia care s-a întâmplat cu părinții ei. Oh, ce surpriză! Valentina a fost profund impresionată. Ce soartă nefericită are această Liuda! Dar ce s-a întâmplat cu Alexandru, nu știi? Nu știu, și nici nu mă mai interesează, dacă sunt sinceră. Un lucru știu sigur, nu mai vreau ca ura să-mi conducă viața. M-am săturat să mă supăr și să urăsc. Nu știu cât timp voi mai trăi, dar vreau să încerc să fiu fericită. Larisa a reușit să o convingă pe mamă să se mute la ea. Valentina Romanovna nu a fost de acord imediat. A avut îndoieli, dar fiica a fost insistentă. Hai să lucrez până la sfârșitul lunii, iar apoi voi veni la tine cu trenul, a cerut Valentina. Trebuie să rezolvăm și problema apartamentului. Nu vreau să-l vând acum. Nu te oblig să vinzi. Am destui bani. Cum să procedezi cu apartamentul? Hotărăște singură. Poate că vei lăsa pe cineva să locuiască acolo? Oh, ascultă, o idee bună. Am o cunoscută. Se plângea recent că fiica ei, Irca, caută un apartament. Vrea să închirieze. O cunosc pe Irina, este o fată bună, decentă, crește o fetiță, poate că o va lăsa, nu? Să locuiască și să plătească utilitățile. Să aibă grijă de florile mele. Iar eu nu voi lua chirie de la ea, îi va fi greu singură cu fetița. Mie îmi ajunge pensia, nu am nevoie de multe. Mamă, îți spun, hotărăște singură. În orice caz, acum nu vei mai avea nevoie de nimic. Eu câștig bine. Așa s-a decis. Valentina Romanovna va lucra până la sfârșitul lunii, va aduna cele mai necesare lucruri. Larisa era hotărâtă să-i reînnoiască complet garderoba și să vină la fiica ei. Înainte de plecare, Larisa a ieșit să se plimbe prin oraș. Vremea era atât de minunată încât nu voia să stea acasă. A chemat-o pe mamă, dar aceasta a decis să facă plăcinte pentru fiica ei în drum, așa că a refuzat. Plimbându-se, Larisa nu a observat cum a ajuns în acel cartier unde locuia Alexandru. Cândva locuia, căci au trecut atât de mulți ani, el ar fi putut să se mute undeva. Sau, poate, ca și Ludmila, a plecat din oraș.
Femeia s-a uitat la feronerii apartamentului său, situat la etajul 2, observând că geamurile erau foarte murdare. Se pare că cel care locuiește acolo acum nu prea are grijă de curățenie. Îndepărtând amintirile neplăcute, Larisa a decis să intre într-un magazin aflat în apropiere. Ziua era călduroasă. Îi era sete. A decis să cumpere o sticlă de apă minerală. Pe treptele magazinului, un bărbat de aspect neplăcut se agita și se apropia de trecători. Neîngrijit, cu părul murdar, în blugi murdar și o cămașă murdară. Era ceva familiar în el. Văzând-o pe Larisa, s-a îndreptat imediat spre ea și, respirând alcool, a cerut: „Doamnă, nu mă ajuți? Mi-ar trebui pentru o pâine și o conservă de pește. De ieri nu am mâncat nimic. Nu-mi dai 100 de ruble din bunătatea ta sufletească, așa?” „Alexandru!” A ieșit o femeie de aproximativ 65 de ani din magazin, clătinând din cap, privind la bărbatul neîngrijit, și s-a adresat Larisei. „Nu-i da nimic, cere bani pentru alcool. Este vecinul meu. S-a îmbătat, complet. Nu lucrează nicăieri. Cerșește. Alexandru, nu-ți este rușine? Du-te și dormi. Lasă-mă în pace, Petrovna!” a strigat bărbatul, care, după cum s-a dovedit, se numea Alexandru. „Du-te și dormi. Tâmpit, ești de-a dreptul dezgustător.” Iar Larisa a fost șocată. „Alexandru? Nu poate fi!” De aceea i s-a părut cunoscut. A mai aruncat o privire asupra acestui om. Nu mai erau îndoieli. Desigur, era el. Foarte schimbat, căzut, dar tot el. Omul pe care l-a iubit atât de mult cândva și din cauza căruia a plâns atât de multe lacrimi. Această femeie enervantă, Petrovna, a mormăit Alexandru, adresându-se din nou Larisei. „Minte tot. Nu cer pentru alcool, nu am ce mânca. Mi-aș cumpăra o pâine, o conservă, aș fi fiert niște tăiței. Nu am mâncat ieri. Alexandru, nu mă recunoști? Ar trebui? Cine ești?” „Eu sunt Larisa. Ne-am întâlnit cândva.” „Larisa?” Bărbatul și-a încruntat fruntea. „Îmi amintesc de Tamara. De Liudca, de asemenea. De ticăloasa care a plecat cu altul din oraș. De Natasha. Dar pe tine nu te recunosc. Poate te-ai înșelat?” „Te-ai înșelat, dar nu acum, ci cu mulți ani în urmă.” Larisa, oftând, a deschis portofelul. A scos o bancnotă mare, nu avea mărunt. I-a întins-o lui Alexandru. „Iată, ia-o, cumpără-ți mâncare.” „Wow! Mulțumesc! Asta nu este doar pentru pâine și tăiței. Dumnezeu să-ți dea sănătate, femeie bună. Spui că ne-am întâlnit? Nu are nicio importanță.” Larisa nu a mai mers în magazin după apă, nu i-a mai fost sete. A vrut să plece de acolo cât mai repede. Mergând cu pași rapizi, Larisa se îndrepta spre casa ei, iar în fața ochilor îi apărea mereu acea față murdară și neîngrijită. Cu greu îi venea să creadă că odată era gata să fugă până la capătul lumii pentru acest bărbat, că îl iubea atât de mult încât nu putea respira fără el. Era gata să facă orice pentru el. În ce s-a transformat Alexandru? Și nici măcar nu și-a amintit cine este ea. Se pare că a fost un episod nesemnificativ în viața lui, care a fost șters de mult din memorie. Ceea ce, de altfel, nu este surprinzător, având în vedere stilul de viață pe care îl duce. Dar își amintește de Liuda și chiar a spus ceva despre ea. Se pare că ea l-a părăsit. Dar ce mai contează acum? Iar Larisa, în toți acești ani, l-a amintit și s-a torturat, întorcându-se din nou și din nou la amintirea cum a fost respinsă și batjocorită. Dintr-o dată, a simțit furie. Pe ea însăși. Pe ce a cheltuit jumătate din viață? De ce a alimentat această ură în ea? Pe cine a urât, în cele din urmă? O femeie care nu mai este în viață de 20 de ani și un om care a ajuns la fundul prăpastiei și nici măcar nu își amintește că în viața lui a fost o Larisa. Și nu a vorbit cu mama ei atâția ani, cu singura persoană apropiată. Cum a putut permite toate acestea? De ce nu s-a gândit mai devreme cât de lipsită de sens este ura? De ce a dus toate acestea cu ea? Larisa a decis că nu va mai pierde nicio zi, nici o clipă din viața ei pe ură și răutate. Se va bucura de fiecare zi. Va zâmbi, așa cum i-a spus acel comerciant înțelept de fructe. În ciuda tuturor, va zâmbi și va încerca să facă fapte bune. Și în curând i s-a oferit ocazia să facă o faptă bună. La o săptămână după ce s-a întors din călătoria în orașul natal, la muncă a venit o fată, s-a prezentat ca Veronica și a anunțat că este voluntar. Larisa Mihailovna,
Ajutăm un orfelinat, organizăm sărbători și diferite evenimente pentru copii și găsim sponsori care doresc să ofere ajutor material. Orfelinatul va avea în curând un jubileu, 50 de ani de la înființare. Organizăm un concert, vor cânta colective artistice din oraș și chiar și copiii. Nu-ți poți imagina câți copii talentați sunt printre ei. Vreau să-ți propun să participi la acest eveniment, să-i bucuri pe copii. Îți vom fi foarte recunoscători și, desigur, te invităm la sărbătoare. În trecut, Larisa a mai fost abordată cu astfel de propuneri, dar le-a respins, iar acum a decis că nu va refuza. Bine a ascultat fata și a întrebat-o ce ar fi cel mai bine să ofere copiilor din orfelinat. Veronica s-a plâns că orfelinatului îi lipsesc computere moderne. Copiii ar putea să se ocupe suplimentar, să facă proiecte, să obțină informațiile necesare, iar copiilor mai mari le-ar putea ajuta să se decidă asupra viitoarei profesii. Au câteva computere vechi, dar sunt foarte puține, iar unele dintre ele vor ajunge în curând la gunoi. Acum este o vreme în care fără tehnologie modernă nu poți face nimic. Înțelegi? Vrem ca copiii din orfelinat să nu rămână în urmă cu viața. Am înțeles. Sunt complet de acord cu tine. Vom cumpăra cel puțin 10 computere pentru orfelinat. Și, în plus, vreau să fac personal cadouri pentru unii copii. Ai spus că au multe talente? Da, desigur. Te vei convinge singură când vei veni la concert. Voi veni cu siguranță. Și am o rugăminte pentru tine, Veronica. Te rog să-mi faci o listă cu acești copii care participă la concert. Nume, prenume, vârstă, cu ce se ocupă copilul, sau poate ce visează. Așa îmi va fi mai ușor să mă orientez și să decid cui să fac ce cadou. Au un singur vis, să aibă o mamă și un tată, a suspinat Veronica. Dar voi face totul, Larisa Mihailovna. Lista va fi la tine mâine. Excelent! Îți voi scrie adresa mea de e-mail, trimitem toate datele acolo. Veronica i-a mulțumit cu căldură Larisei Mihailovna pentru că nu a rămas indiferentă și a răspuns la ajutor. Ați discutat atât de mult? S-a adresat Nadia lui Veronica când a ieșit din birou. Nu credeai că a acceptat să participe? De ce ești atât de surprinsă? Da, a acceptat imediat, nu am convins-o deloc. Pur și simplu, înainte, ea a refuzat pe toată lumea. Ne-am gândit că nu are niciun suflet, un bucată de cărămidă. Dar în ultima vreme s-a schimbat foarte mult. Nu știu ce a acționat asupra gorgonului nostru, dar chiar și-a luat o pisică. Ei bine, eu am vorbit cu ea pentru prima dată astăzi. Mi s-a părut că șefa voastră este foarte plăcută, binevoitoare, chiar că nu-mi vine să cred ce spuneți despre ea. Așa spun și eu, s-a schimbat atât de mult, că nimeni din colectiv nu o mai recunoaște. În viață se întâmplă de toate. Eu am crezut întotdeauna că oamenii nu se schimbă doar dacă și ei își doresc asta. Dar munca asupra sinelui este cea mai dificilă. După plecarea Veronicăi, Larisa l-a invitat în birou pe Anton Valentinovici pentru a discuta despre ajutorul pentru casa de copii. Bărbatul a fost de asemenea surprins de schimbările care au avut loc cu șefa lui. Anton Valentinovici, te rog să te ocupi de achiziția laptopurilor. Te pricep mai bine decât mine la tehnologia modernă. Și nu economisi. Vom cumpăra cele mai bune laptopuri pentru copii. Compania are fonduri. Desigur, Larisa Mihailovna, voi face totul. Permite-mi să-ți fac un compliment. Ai devenit foarte frumoasă în ultima vreme. Adevărat? Mulțumesc, nu am observat. Adevărat, spun asta din inimă. Poate că e din cauza că zâmbești mai des? Zâmbetul îți stă foarte bine. Privirea ta s-a schimbat, a devenit mai caldă. Și, în general, te-ai schimbat. Înțeleg despre ce vorbești, Anton Valentinovici. Știu că, cu puțin timp în urmă, eram o persoană supărată și mereu nemulțumită. Probabil că ți-a fost greu cu un astfel de lider. Da, recunosc, ne era frică de tine. Uneori, mă temeam și de mine. Aproape 30 de ani am trăit parcă nu viața mea. Dar acum mă întorc treptat la mine însămi. Maria și Egor se întorceau acasă. Femeia l-a luat pe fiul ei de la grădiniță și au decis să se plimbe puțin pe terenul de joacă. Maria avea o stare de spirit excelentă, iar asta se datora mai multor motive. În primul rând, Egor a început să se îmbolnăvească mai rar. Apetitul băiatului s-a îmbunătățit vizibil. În trecut, educatoarea se plângea mereu Maria că fiul ei aproape nu mănâncă nimic. Dar acum, dimpotrivă, o lăuda pentru că Egor își termina porția. Și, de asemenea, în viața personală a Mariei au avut loc schimbări. Un coleg pe nume Chiril a început să-i arate semne de atenție.
Maria bănuia de mult că îi place. Era greu să nu observi. Dar cât timp a fost căsătorită, tânărul s-a abținut. Dar acum, aflând despre divorț, a decis să-și declare simpatia. Kiril îi plăcea și ei de mult, dar nu îndrăznea să se gândească la o relație cu el cât timp era căsătorită. Acum nimic nu o împiedica să accepte curtele lui. Au fost deja la cinema împreună, Zina Vasilievna a fost de acord să stea cu Egor, iar duminica trecută, Kiril a invitat-o pe Maria cu fiul să se plimbe în parc. Maria era foarte îngrijorată, gândindu-se cum se vor înțelege Kiril și Egor, dar îngrijorările au fost nejustificate. Bărbatul și băiețelul au găsit rapid un limbaj comun. Și, cel mai important, Maria a văzut că Kiril nu este deloc deranjat de faptul că are un fiu. Și Egor s-a apropiat imediat de unchiul Kiril. Desigur, era prea devreme să vorbească despre un viitor comun. Maria și Kiril mai aveau de învățat unul despre celălalt, dar oricum, Maria se simțea acum atât de bine în suflet, gândindu-se că poate din nou să iubească și să fie iubită. Căci Victor, așa cum a recunoscut el însuși, nu a iubit-o niciodată cu adevărat, ci doar spera că, cu ajutorul Mariei, își va stinge sentimentele pentru fosta soție, ceea ce nu a reușit. Egor se dădea pe toboganul din plastic, iar Maria îl observa când a auzit o voce cunoscută: "Salut!" Maria, cu uimire, l-a văzut pe Victor, întrebându-se ce îi trebuie. După divorț, el nu a apărut niciodată în viața fiului lor. "Bună, Victor! Ai vrut ceva? Ai uitat să iei ceva din lucruri?" "Nu, am luat totul. Am venit să mă împac." "Maria, în ce sens? Noi nu ne-am certat. Ne-am despărțit." "Da, vorbesc despre altceva. Aș vrea să mă întorc la tine și la Egor." Maria i s-a părut că nu a auzit bine. "Aș vrea să fim din nou o familie." "E o glumă?" "Nu, vorbesc serios." "Iartă-mă, Maria, m-am grăbit să plec de lângă tine." "Ce înseamnă m-am grăbit?" "Mi-ai dat clar de înțeles că o iubești pe Inga și că vrei să fii cu ea, iar cu mine ai trăit din milă. Așa-i? Și acum te trezești și spui că vrei să te întorci?" "Victor, nu te înțeleg." "Maria, Inga s-a întors la vechile obiceiuri, iar acum mă înșeală din nou. Tu ai spus că nu au fost infidelități, că a fost defăimată." "Așa am crezut. Inga m-a convins, dar am prins-o cu fapta. Duminica trecută, am plecat la cinema cu copiii, iar ea s-a făcut că e bolnavă și a rămas acasă. Credea că are 3 ore și și-a adus acasă amantul. Iar la Anna, în cinematograf, a început să o doară burta, așa că ne-am întors acasă, fără să terminăm desenele animate. Ne-am întors, iar acolo. Înțelegi tu?" "Bine, copiii nu au văzut. Eu am înțeles imediat. Le-am spus repede să meargă în camera de joacă." "Așa sunt lucrurile, Maria. Nici nu s-a rușinat să aducă acasă acest nenorocit în dormitorul nostru." "Dar tu nu te-ai rușinat să fii cu Inga în dormitorul nostru?" "Am greșit, recunosc, dar putem să o luăm de la capăt. Am înțeles ce comoară am pierdut. Ești pură, bună, fidelă. Ești cea mai bună parte din viața mea, Maria. Și eu sunt prost, nu am apreciat. Iartă-mă, hai să începem totul de la început. Egor are nevoie de tată." "Ești serios, Victor?" "Complet." "Nu, te gândești serios că putem să întoarcem totul? Așa, pur și simplu, să vii și să spui hai să începem de la început? Cum ar trebui să fac? Vrei să mă pun pe genunchi? Sau ar trebui să cumpăr flori?" "Iartă-mă, nu m-am gândit. Dar nu am nevoie de flori și nu trebuie să te pui pe genunchi, asta nu va ajuta. Nu voi fi niciodată cu tine. Vei continua să alergi de la mine la Inga și înapoi. Nu voi face asta, promit, nu mă voi întoarce niciodată la Inga." "Dăm o șansă, Maria." "Nu, pleacă, Victor. Dar pot să stau la tine câteva zile, până îmi găsesc ceva? Nu vreau să mă duc la mama, tocmai a avut un accident vascular cerebral." "Mă primești?" "O săptămână, nu mai mult. Mi-e dor de Egor." "Poți să vorbești acum cu Egor, dar să nu stai la noi, asta e de prisos." "Bine, am înțeles totul." Victor a suspinat și a plecat. La fiul său, de care se presupune că îi este dor, nici măcar nu s-a apropiat. La fel și Egor, văzându-le pe tată, nu a alergat spre el. Maria îl urmărea pe fostul soț și înțelegea că nu mai simte nimic pentru el, decât poate milă. Da, probabil, tocmai milă. El spera atât de mult la fericire alături de Inga, dar nu a ieșit. Și din disperare a vrut să se întoarcă la Maria. Sau poate doar pentru că nu avea unde să locuiască.
căci el nu a iubit-o niciodată și nu o va iubi niciodată. Iar ea nu are nevoie de iubirea lui. În acel moment, telefonul mobil a sunat. A scos telefonul și a zâmbit. Era Kiril. Sora cu fiul merg sâmbătă la teatrul de păpuși. M-am gândit, poate că și noi cu Egor am putea merge la spectacol. De asemenea, te voi prezenta surorii și nepoțelului. El este cu 1 an mai mare decât Egor, cred că se vor împrieteni. Maria a simțit o emoție plăcută. Cu plăcere. Kiril este deja gata să o prezinte surorii sale. Asta înseamnă că are intenții serioase. Excelent! Atunci cumpăr biletele. Maria a respirat adânc și l-a chemat pe fiul ei. E timpul să mergem acasă. Despre Victor nu a mai gândit. Larisa era foarte îngrijorată. Astăzi urma să vorbească în fața unui număr mare de oameni cu un discurs de felicitare și să spună neapărat câteva cuvinte bune și sfaturi pentru copiii din casa de copii. Ea și Anton Valentinovici au venit împreună la sărbătoare, aducând laptopuri și cadouri pentru copii care participau la concert. Cu ajutorul Veronicăi, Larisa a cumpărat fiecărui copil talentat un cadou individual. Speră foarte mult că toți copiii vor fi mulțumiți. Când Larisa și adjunctul ei au ajuns la casa de copii, un bărbat înalt, cu o înfățișare plăcută, de aproximativ 50 de ani, le-a ieșit în întâmpinare. S-a prezentat ca fiind Grigor Pavlovici Vasilievski și a spus că este directorul casei de copii. Foarte, foarte bucuros să vă văd, a spus el cu un zâmbet și a ținut privirea pe Larisa pentru o clipă. Cu ocazia evenimentului de astăzi, ea a vizitat dimineața un salon de înfrumusețare, unde i-au făcut machiajul și coafura. A cumpărat o rochie nouă de culoarea mării, care îi stătea incredibil de bine. Valentina Romanovna, care a venit la fiica ei cu o săptămână în urmă și a stat la ea, nu putea să-și dezlipească privirea admirativă de la fiica ei. Larisa, parcă ai întinerit cu 10 ani. Ce frumoasă ești! Da, mămico, fetele de la salon sunt pur și simplu vrăjitoare. Te voi duce și pe tine la ele. Oh, dar de ce să mă duc eu? Îți vom aranja părul. Dar ce păr am eu? Cândva aveam o podoabă de păr de invidiat, iar acum am doar 3 fire. Îți voi face o tunsoare grozavă și te voi vopsi. Părul alb adaugă vârstă. În concluzie, te voi programa la salon. Mai bine mă voi bucura eu de tine. Valentina Romanovna a dat din mână. Era atât de fericită că și-a regăsit fiica și nu se mai simțea singură și inutilă. Îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația și ai venit. Grigor Pavlovici continua să-i salute și să le mulțumească oaspeților. Și o mulțumire specială pentru ajutorul acordat copiilor noștri. Permiteți-mi să vă fac o mică excursie, iar în o oră va începe concertul. Larisa a realizat că directorul casei de copii este foarte simpatic. Pentru prima dată în mulți ani, a simțit un interes față de un bărbat și nu știa dacă să se bucure de asta sau nu. Pe de o parte, și-ar dori să experimenteze din nou acest sentiment extraordinar de dragoste, iar pe de altă parte, îi era frică. Dar ce se va întâmpla dacă o așteaptă din nou o dezamăgire? Și nu e prea târziu pentru dragoste? La urma urmei, ea are deja 50 de ani. Cu toate acestea, Larisa a observat absența inelului de căsătorie pe mâna directorului. Desigur, asta nu înseamnă că Grigor Pavlovici este liber. Poate că pur și simplu nu poartă inelul. Este foarte puțin probabil ca un bărbat atât de atrăgător și interesant să fie și burlac. Mai bine să-mi scot din cap aceste gânduri, a decis Larisa. Până la urmă, nu a venit aici pentru asta. Concertul i-a plăcut foarte mult. Unele numere au emoționat-o atât de mult, încât abia s-a putut stăpâni să nu plângă. I-a plăcut în mod special prestația unui băiețel subțire, cu părul blond, pe nume Maxim. A cântat 2 melodii, iar vocea lui era atât de cristalină și pură, încât îți venea să-l asculți din nou și din nou. Cum ți s-a părut, Maxim, prestația? A întrebat Grigor pe Larisa după concert. Anton Valentinovici a plecat imediat acasă, iar Larisa a rămas. Directorul i-a propus să bea o ceașcă de ceai în biroul lui. Nu putea, dar nici nu voia, de fapt, să refuze. Mi-a plăcut foarte mult. Un copil incredibil de talentat. Un astfel de băiat ar trebui să crească într-o familie, dar viața a decis altfel. Și cum a ajuns aici? De mult? Cu 1 an în urmă. Părinții lui Maxim au murit când el nu avea nici măcar 1 an. Bunica l-a crescut. Dar și ea a murit, iar el a ajuns în casa de copii. Dar ce se întâmplă? Nu s-au găsit alți rude? Nu are apropiați, iar cei mai îndepărtați nu au vrut să aibă grijă de el. Știți, eu l-aș lua pe Maxim acasă, dar lui îi trebuie mai întâi căldura maternă, iar eu sunt văduv.
De 7 ani nu mai am soție. Muncesc mult. Practic nu sunt acasă, așa că nu pot fi un tată bun pentru acest băiețel. Dar ai copii? Da, am o fiică adultă și nepoți. Ei locuiesc departe, vin o dată pe an în vizită. Înțeleg. Probabil că îți este dor de ei? Desigur, în fiecare weekend mă conectez cu ei prin video. E bine că acum există această posibilitate. Larisa, pot să mă adresez fără patronim? Desigur, Grigori Pavlovici. Mai bine doar Grigori. Larisa, dar nu ești căsătorită? Nu, și niciodată nu am fost. De ce? Grigori a fost surprins, o femeie atât de strălucitoare și de succes. De aceea am devenit de succes. Am încercat să mânecul durerea sufletească și dezamăgirea în muncă. Adevărat, nu m-a ajutat foarte mult. O dragoste nefericită. Da, a fost. Atât de mult, încât mai bine să nu mă amintesc. Totuși, timp de mulți ani nu mi-am permis să încerc să fiu fericită. Dar nu este niciodată prea târziu să faci asta, a observat Grigori. Larisa simțea că se simte foarte confortabil lângă acest bărbat. Și era atât de ciudat, pentru că abia se cunoscuseră și știau atât de puțin unul despre celălalt. Dar o scânteie a trecut deja. Când te-am văzut astăzi, a recunoscut Grigori, am simțit ceva, nici nu știu cum să explic, ceva familiar, ca și cum ne-am fi întâlnit deja, deși asta este imposibil. Apoi am realizat că pur și simplu mi-ai plăcut foarte mult din prima clipă. Și tu îmi placi. Larisa a înțeles brusc atât de clar că destinul îi oferă acum o altă șansă și nu trebuie să o ignore. Grigori a simțit același lucru. Știți, mi se pare că este destinul. Eu sunt singur, iar tu ești singură. Ne-am întâlnit, iar din primele secunde simțim simpatie. Nu este doar așa, ești de acord? Poate. Atunci, poate încercăm? Larisa, te invit oficial la o întâlnire. În această sâmbătă. Nu refuzi? Nu refuz, a zâmbit ea. A refuzat atât de mult timp bucuriile simple ale vieții, sentimentele, fericirea. Iar acum a decis. Ajunge! Chiar dacă între ea și Grigori nu se va întâmpla nimic, măcar pentru o vreme va simți din nou că este fericită. Grigori a condus-o pe Larisa până la mașina ei și, la revedere, i-a sărutat mâna. Aștept cu nerăbdare întâlnirea cu tine. Și eu. Ai grijă de tine, conduc cu atenție. Și sună-mă neapărat când ajungi. Bine, dar nu te îngrijora, conduc de mulți ani. Niciun accident. Larisa s-a urcat în mașină, gândindu-se cât de plăcut este când cineva se îngrijorează pentru tine și spune cuvinte atât de simple, dar importante. Ai grijă de tine. Probabil că nimeni nu i-a spus asta vreodată. Poate doar mama, cândva, în copilărie. Ei bine, cum a fost totul? A întrebat Valentina Romanovna, imediat ce fiica ei a ajuns acasă. Mai mult decât bine. Sunt fericită. Și ce este cu tine, fetițo? Ce am eu? Parcă ai câștigat la loterie. Poate că am câștigat, mama, dar nu bani. Banii nu m-ar face atât de fericită. Și cine, dacă nu eu, știe că fericirea nu depinde de ei. Ce s-a întâmplat, Larisa? Mamă, nu o să crezi, dar se pare că fiica ta de 50 de ani s-a îndrăgostit. Asta e o veste. Când ai reușit? În cine? În Grigori, directorul casei de copii. Mamă, mă simt ca un adolescent. Nu mai credeam că inima mea este capabilă de sentimente. Dragoste la prima vedere, nu-i așa? A continuat să se mire mama. Probabil. Dar mă simt atât de bine în suflet. Vreau să cânt. Larisa și-a îmbrățișat mama și a sărutat-o. Apoi a fugit în camera ei pentru a-l suna pe Grigori. Nu avea nicio îndoială că el o așteaptă cu nerăbdare. Au trecut 6 luni. Larisa și Grigori s-au căsătorit, după care au decis să-l adopte pe Maxim. Amândurora acest copil luminos și talentat le-a intrat în suflet. Maxim se ocupă cu vocalul, participă la concursuri și face progrese mari. Larisa este mândră de fiul ei. A renunțat fără regrete la postul ei responsabil de conducere și a devenit angajat obișnuit pentru a avea mai mult timp pentru soț și copil. Acum Larisa pregătește cu mare plăcere micul dejun pentru bărbații ei iubiți și se simte infinit fericită. Valentina Romanovna este fericită pentru fiica ei. A iubit din toată inima pe Maxim, care o numește bunică. După ce Larisa s-a mutat la soțul ei, Valentina nu a vrut să rămână singură în apartamentul imens. Fiica ei i-a cumpărat un apartament mic într-o clădire situată aproape de casa lui Grigori.
Este mai liniștit pentru ea că mama este aproape. Pisica tricoloră Anfisa trăiește în continuare cu Larisa și este preferata tuturor. Poate că ea chiar i-a adus noroc lui Larisa. Sau poate că este doar o coincidență. Dar când începi să te schimbi în bine și să faci fapte bune, viața ta se schimbă și încep să se întâmple evenimente uimitoare. Uneori se întâmplă să te afli în locul și momentul potrivit și să obții ceea ce nu îndrăzneai să visezi. Dar pentru asta trebuie să lași trecutul în urmă și să nu-i permiți să-ți otrăvească prezentul și viitorul. Eroina noastră a trăit prea mult timp sub influența trecutului, irosind timpul prețios al vieții sale pe ură și amintiri dureroase. Dar, din fericire, a reușit să se elibereze de povara vechilor supărări și dezamăgiri. Și tocmai atunci, dragostea și fericirea au revenit în viața ei.